La mulți ani tuturor, un an nou fericit! A venit invitatul, pregătiți-vă! Hai să-l hidratăm! Alo? Da? Să intre! Ia, atunci hai să mergem direct la podcast și îmi spui pe drum. Vin pe urmele tale. Oh, pretty woman, let me something I'm thinking you. Îmi spui pe drum ce vrei tu de băut astăzi. Deci, vreau apă plată. Bun. Aqua sin gas. Avem. Am urmărit puțin cu spaniolă. Și ceva ca să ne simtem bine. You better try some podcast. All the best. Niște combustibili pentru truguri. Un suc de struguri. Da, un suc de struguri, un must. Ce e de la ei? Pune-le la mine, foaie verde, foaie verde de măsline. Ia, fii atentă că mai avem un pic și ajungem, batem la ei la ușă, să vedem dacă e cineva. Ia, ia să vedem. Ia. E o verde. Mumu, să de unde ai ia, nu te prind. Am greșit! Ia vreau să-ți văd ce poșetă ai, dă-mi cu-a. Ridică-mă. Ce să... Ți-o dai și pasta numai să mă ierți, îți dau ce vrei. Dăm tot ce vrei, ce... Mă, Bucureștiul ăsta te forțează să nu te ții de cuvânt. Ce vorbești? Nu zic eu, de mine așa răzut. Auzi, tu în timpul întrevederii noastre o să-ți dai asta jos? Pentru tine fac orice, Horia. Dacă vrei, începe și dacă... Dar tu zi-mi altceva, de unde aveți atâta energie în fiecare zi? Eu de câte ori vă văd? Adică deci voi viți mereu cu zâmbetul pe buze. Unde ne vezi? Cum adică unde vă văd? Dar unde ne vezi? Păi ne-am văzut și la filmările de Revelion. A. Și la concert. Crezi tu că nu te-am văzut, dar eu te-am văzut? A, da? Da. Păi de la Cristi. Cristi ne face semn, băieți, atacați. Și noi, da. După aceea Sergiu... Mereu pe poziție sunteți. Sergiu aduce densatul mare, zi-mă, cum e aia? Ai ce combinație! Tot ce aduce din satul mare, Sergiu, este cu P. Pufuleț sau pălincă. Iar poate nu l-ai văzut prune aici. Aduci? Dar de alea... De alea bătuce. Iar când e vorba de Cristian, când e vorba de Ciprian Porumbescu aici de față. Deci când uite numai așa. El s-a născut în Târgoviște. Așa. Și tot acolo. Și tot acolo. Nu, da, nu, s-a născut în Târgoviște și el are chestia asta cu Robin Hood. Aha. Și n-are un arc, are așa. Un arcuș și așa. O vioară, înțelegi? Și umbli cu fofârlica. Da. Da, nu știu ce e fofărlică. Sună. Ioi, ce mi se întâmplă? Astea, paharele astea sunt aici. Yes, no. Vrei să bei Aqua Carpatica? Da, întotdeauna. Vrei un pahar sau din sticlă? Din sticlă, dragă, mi-e așa. Uite, și eu beau tot din sticlă. La mulți ani, la mulți ani. Nu, la mulți ani, hai. La mulți ani, adică am pus aici... Dar aici ai apă sau ai pus combustibil pentru trup? Nu, este... Aici este apă. Aici este apă, avem și combustibil. Dar trebuie să te întreb dacă vrei combustibil sau nu. Dacă vrei combustibil, îmi faci cu ochiul stâng. Să mă relaxez că am venit stresată, tot din cauza mea. În primul rând, hai să ți-o spun pe aia dreaptă, arăți bine. Mulțumesc. Arăți bine, frizura frumoasă, coafare elegantă, ochii mai rezistă, ochii din nou, aceiași ochi verzi. Mari, cu ochii triști, cu ochii amari, cu ochii verzi. Cu ochii verzi, niciodată să-i crezi. Da. Iartă-mă, nu mai țin minte ochii chestia. Ochii verzi, niciodată să nu-i crezi. Dar vezi că tu tot verzi ai. Da, pe mine deci să mă crezi. Deci să te cred când îmi faci toate complimentele astea sau nu. Da. Zâmbetul
Este pozitiv? Da. În prezența ta nu se poate altfel. Da, da, da. Ok. Copii, am aprins lumânările, special pentru tine. Doamne ajută. Doamne ajută. Și pentru că eu mă gândesc de fiecare dată la tine, probabil că ești înfometată după o zi grea. Nu că mi-s înfometată, îmi patinează buricul de foame, n-am mâncat nimic azi. Deci, ioi, da. Deci nimic n-am mâncat. Acestea sunt niște... Tartinabile. Deci, da, brăibirea mea. Tartinabile și mai cum. Cu zacuscă? Exact. Vai. O cremă de caju cu roșii uscate și încă ceva verdeață. Așa. Și brânză cu verdețuri. Peluc și opulență. Exact. Tu nu știi ceva despre mine. Ce? De fapt nu știu dacă știe cineva. Eu în viața asta colecționez doar două lucruri. Unu, borcane de zacuscă. Așa că dacă aveți pe aici borcane de zacuscă, două, le puneți la pachet. Tu colecționezi borcane de deci zacuscă? Deci sunt disperată pe cine aud care zacuscă instant. Că la Deva cum nici mulți nu mai prea rămâne. Tot timpul așa numai prin câte felie, două. Încheiem aici podcastul nostru. Plus pachete de gumă. De peste tot unde călătoresc în lumea asta, eu colecționez pachete de gumă. Care e pachetul tău preferat de gumă? Păi alea cu bubble. Auzi, zice, cum ar fi să iau niște bubble și facea... Bă, asta nu face, bă, niciun balon. Ce zici de chestia asta? Îți place să faci baloane? Mult. Da? Eu sunt un balon, îți dai seama. Deci aici așa, se mănâncă, trebuie să și mănânci. Așa. Podcastul, te-ai uitat la vreo emisiune de-a noastră? Bineînțeles. Deci aici știu, se mănâncă. Știu toți invitații. Știi toți invitații? Da. Și cei care n-au fost. Și cei care n-au fost? Băi, cu siguranță știi și pe ok, deci ai la dispoziție așa. Așa. Poți să mănânci, dar trebuie să și vorbești, trebuie să și cânți, da, trebuie cum, să fur mâncarea, pentru că întrebările mele vor fi ca un fel de avalanșă. A, deci am voie să mănânc doar dacă îți răspund la întrebări? Nu, când poți. Ok. Ok. Ioi. Deci, dar cum deci e... aici trebuie să fii multifuncțional, adică trebuie să exact, faci exact. De toate. Dar și eu sunt eu bat la asta, așa. Eu cânt, eu... mai fac apă plată combinată cu apă minerală, foarte important. Știi că mie nu mi-o cânta niciodată nimeni, așa că dacă o să-mi cânt, o să fii prima persoană care îmi cântă. Eu mereu am cântat pentru alții, dar nimeni pentru mine. Hai, cântă-și tu. Serios. Cântă-și tu la masă, ceva. De masă. Ce să-i cânt? Ca să meargă așa, să meargă așa ca unsă. Na, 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 na. Nu știu asta. Ce piesă asta? Când eram tânăr fișor, fișor, eram spaima tuturor. Mâncam măsline și țalate și pe spate. Și acum că sunt mai bătrân, viața nu mai e un chin. Mamă, cum merg ca unțe? Cum? Merg ca unțe astea acum. Mai când scântă Horia Brengiu. Poftă bună, Lidia, refren! Pușca și gureaua lată. Ce băiat eram odată. Și ce măsline. Mama mia. Pune măslinea. Moșda și cureaua la tă. Da-ți că mi-e foame. Eram odată, dar cu timpul a trecut. Și băiatul. Ai, ai. Ce-a zis? Ce-a zis? Că frigul a tecuci? Ai dar, zis de... când frigul a tecuci. Ciuri. Există cuci, mă. Bă, tu există cuci, mă. Dar când timpul a trecut? A, timpul a trecut. Când timpul a trecut. Și când timpul a trecut. Ce s-a întâmplat? A prins voce. Vezi, bă, măslinele astea. Vezi? Ce fac din femeie? Ce faceți acuzca asta de la Horia? Ioi. O pun mai spre tine. Sunt la spovedit ca să știu. După emisiunea nu asta. De alta, nu, dar cel mai mare aici. Defect al meu este sinceritatea, că sunt prea sinceră. Lasă că suntem obișnuiți și ne place și nouă asta. Așa. Și pentru că și noi suntem la fel de sinceri. Așa. Important este următorul lucru. Așa. M-am gândit de dimineață, când veneam spre filmare, această academie, ziceam așa, bă, emisia de astăzi, podcastul ăsta, trebuie să fie o adevărată spovedanie. Ai, domine. Păi numai ce m-am întors de la Deva, unde am lucrat în spovedanie. Ai fost național. Deci m-am întors de două zile și tati întotdeauna, primul lucru când intru în casă, mă pune să-mi pun baticul pe cap, ne rugăm. Mulțumește lui Dumnezeu că m-a păzit pe drum, că îngerii, că așa mai departe. Și după îmi zice, nu, fată, stai jos și dă drumul la casetă.
Adică ce ai făcut rău. Adică dacă tot ce am făcut rău. Bine, rău, nu contează. Și după aceea asta se aude și în capul meu acasă. Și după începe: mă, Lidia, mă, fată, că se mi-a uitat acum. Așa m-a uitat acum, de tati două ori. Mă, tati, ești fată bătrână, mă. Păi surorile tale la vârstă ta și începe, aveau două, tripluri. Mă, tati, când te cânti, da să fie pocăi, da să fie hanic, da să fie. Și ai zis, mă, tati, toate surorile tale sunt căsătorite? În afară de cea mai mică, Lorena. Da, Lori are 20 de ani, nu, abia o terminat școala acum în vară și acum e la facultate. Da, sunt. Dar eu, mizoaia neagră. Dar nu doar fetele, și băieții. Adică din 11 am mai rămas doar două. Doamne și domnilor, sunt aia rătăcită. Doamne și domnilor, dați-mi voie să vă spunem pentru prima dată la o emisiune. Așa. Pe internet, pe pagina de YouTube al lui Brenciu. Așa. Așa. Familia... familia Buble din Deva se compune din Diana Buble, Corneliu Buble, Elisei Buble, Iosif Buble. Dar în ce ordine ai luat? Nu contează. Ce? Toți sunt frații noștri. Lorena Buble, Daniel Buble, Daniela Buble, Beniamin Buble, așa. Estera Buble, Simeon Buble. Simeon. Și pe Lidia Simeon. Unde ai lăsat-o? Simeon Răzvan Buble. Ia Simeon uzi. Buble. Iar acum... Țucuzgura. Mi-a venit un mesaj? Da. Te rog. Avem mesaj? Da. De la cine? Băi, îmi vin mesajele astea în continuu. Pe eu, bune. Mă. Mi-a venit un mesaj. N-o spune. Pe bune, sunt și eu emoționat. De la? Nu știu, cred că mi-a venit... Moș Crăciun? La Moș Crăciun? Întreținerea așa pe metrele? E vocal. Da. Mă numesc Buble Viorel, sunt împreună cu scumpa mea soție, Rahela Buble, și acum, în ajunul sărbătorii nașterii Domnului Hristos, dorim fiicei noastre, prințesa Lidia, Dumnezeu să o binecuvinteze cu multă sănătate trupească și spirituală, amin. Domnul Hristos să fie domn și mântuitor al ei, numele Lui să fie peste ea, pacea lui Dumnezeu să domnească în inima ei, Îngerul Dumnezeu să tăvărască în jurul ei, să o păzească și însuși mâna Domnului Iisus Hristos să fie peste ea. Să o păzească de oameni răi, să o păzească de duhuri rele, să o păzească de accidente și doresc Dumnezeu să-i binecuvânteze și colaboratorii ei, nu numai acum. Dorim la anul viitor, dorim an de an și asta înseamnă la mulți ani binecuvântați cu Domnul Iisus și toți cei dragi. Amin! Amin! Doamne, iubirile mele, dar de unde? Cum ai ajuns la tati? De unde știi pe tati? De unde știi pe tati? Și tati nu apare public, adică se ferește de asta ca de nu știu ce. Doamne, mare ești. Pentru... Vai, deci asta este cea mai frumoasă surpriză pe care puteai să mi-o faci. Pentru mine, draga mea, fică, nu există opreliști. Amin. Amin. Doamne, deci m-ai mai lăsat fără grai. Deci eu nu pot să cred că tu ai ajuns la tati. Cum am ajuns la da, tati? Da, cum ai ajuns la tati? Cum am ajuns? Chiar sunt curioasă să-mi spui cum draga ai ajuns mea, la tati. În orice religie există această vorbă. Necunoscute sunt căile Domnului. Chiar că sunt necunoscute căile Domnului. Deci mi-ai luat, cum zici, mau. Așa l-a lintat eu pe frate, mă. Fii atent aici. Doamne, deci la surpriza asta nu mă așteptam. Nu, fără cuvinte am rămas. Întrerupem aici podcastul nostru, ne vedem anul viitor. Nu, acum. Bun, ești gata? Sunt gata pentru orice. Ești gata? Da. Poftim. Ce am teme de făcut? Fără tine nimic. Și unde credeai că vii aici? Puneți astea aici, sus? Sus pe ochișori? Vezi cum te auzi? Hai, gata, ți-am zis? Vezi, nu m-ai ascultat. Deci ce-mi faci? Nu știu de unde știi de melodia asta. Draga și cum ai făcut rost de ea? Draga mea, dacă eu nu știu, atunci cine să știe? Tu nu știi unde vii? Nu. Ai văzut? E foarte emoționant pentru mine să cânt piesa asta. Pentru că este cântecul pe care eu îl cântam în copilărie la biserică.
La Emanuel. Da, și nu exista dată în care să cânt acest cântec și să nu plâng efectiv toată biserica. Și este o piesă cu un mesaj foarte adevărat care mă descrie în totalitate. Doamne, și știu, băie, voi știți piesa asta? Adică știți să o cântăm? Da, da. Don't worry. Nu știu, încă nu știu unde ai venit aici, nu? Nu. Nicio problemă. Doamne, câte surprize! Deja, tati... Îi sper să mai pot să cânt, pentru că efectiv de tremur. Să dăm un efect. O știi și tu? Refrenul sau când începem cu strofă sau cu refren? Cu strofă. Da capul al fine. Vai, ce împătim. Căutam rostul vieții pe pământ. Am ajuns, dar la urmă să plâng. Nu știam că existe undeva viața mea, steaua mea. Mă întrebam ce rost am pe pământ, dacă totu-i doar coană după vânt. Dar atunci viața mea s-a schimbat, Domn minunat. Fără tine eu sunt nimic pe pământ. Viața mea n-are sens fără tine, nu plec. Tu din cer mi-ai adus o speranță, Iisus. Lacrima tu mi-i ștepți, fără tine nu plec. Fără tine mi-e sufletul stins, fără tine-s doar lacrimi și plâns. Fără tine ce rost ar avea viața mea, viața mea. Doar cu tine în gând mă trezesc, doar cu tine la drum mă pornesc. Doar cu tine, Iisus, eu aș vrea să mă știu pururea. Îți dau viața în dar, tu să fii al meu far. Vreau cu tine să o petrec, fără tine nu plec. Tu din cer mi-ai adus o speranță, Iisus. Lacrima tu mi-i ștersi, fără tine nu plec. Fără tine eu sunt, fără tine eu sunt nimic pe pământ, nimic pe pământ. Viața mea n-are sens, viața mea n-are sens. Fără tine nu plec. Tu din cer mi-ai adus, tu din cer mi-ai adus o speranță, Iisus. O speranță, Iisus. Lacrima tu mi-i ștezi, fără tine nu plec. Bine! Bravo! Bravo! Doamne, am uitat să spun ceva ce tati ne-a învățat să facem de mici atunci când cântăm în fața bisericii și în casa lui Dumnezeu. Așa? Trebuia să spun slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul. Slăvit să fie Domnul, amin. Doamne, Horia, Doamne, ferește. Uite-te cum tremur. Hai, dă mâna încolo. Și sunt foarte rece, ceea ce înseamnă că sunt foarte sinceră. Ți-am mai zis. Dacă ai văzut toate podcasturile noastre, atunci ne-am gândit că o piesă care să te emoționeze ar fi foarte bună pentru suflet. Deci pentru un moment m-am simțit așa cum am simțit acasă, ca într-un colț de rai. Și pentru mine nu există un loc, privilegiu mai mare și un loc mai frumos în care să cânt decât în casa Domnului. Și faptul că m-ai pus să cânt acum aici, eu m-am simțit cumva ca în biserică la Deva.
Și duminică tocmai ce am fost, pentru că a avut loc binecuvântarea, că la noi așa se spune binecuvântare, botezul îl faci când ești mare și când ai discernământ și decizi tu pentru tine mm-hmm. și viața ta. Iar când ești mic, când ești bebeluș, nu se face botez, se face binecuvântare. Și duminica asta am avut binecuvântarea pentru cel de-al 29-lea nepoțel. Adică nepoțică, că este fetiță. Lea. Lea. 29 de nepoții. Exact, precum pisica mea. Știi că și pisica mea. Eu am 29 de ani, 29 de nepoții, deci în fiecare câte Stai să nu înțeleagă. Ea o să aibă un singur bărbat, o să se căruiască o singură dată, nu? Așa mi-a... Așa vrea. Eu așa mi-am propus. Eu toată viața mea mi-am propus, dar nu mi-a ieșit până acum, ca primul bărbat pe care îl întâlnesc să fie și ultimul. Vreau un sfat de la nu un om mai cu experiență? Da. Nu te mai gândi. Și atunci o să-ți vină. Păi nu mă mai gândesc, dar mi-e greu, mă, Horia, că... Ducu! Da, am eu băiat aici, mă, băi. Ioi. Doamne, deci sunteți de milioane, efectiv. Bun, ideea este că, dincolo de toate chestiile astea, Estera are un... are o pagină de YouTube. Și de Crăciun i-au încercat să cânte. Da, da, dar știi că ne-am chinuit aproape o oră. Știu despre ce vorbești. Atenție! Cum ai venit? Repetăm? Exact, ultimele trei versuri, repetele de două ori. Asta e gura mea, mă recunosc. Facem pe voci? La final, lor de vedeți prea sus. O ce veste minunată. Daniel, o cred că o oră. Orice veste minunată. Hai că bere, putem acum. Orice veste minunată. Vezi cât mai cântam aici? Eram cu râsul în glas. Orice veste minunată. Ce-i făr de început, cum am spus prorocii. Astăzi s-a născut, ce-i făr de început, cum am spus prorocii. Mai degeaba, nu râdă, mă scuze. Da, și acolo la final scria poate altă dată, nu poate altă. La Crăciunul viitor ne iese mai bine. O, ce veste minunată, vine peste un an de zile. Vai, Horia, de n-am chinuit. E aici ortuia la montaj. Deci cred că o oră. Și trebuie să recunosc că din cauza mea, deci nu putea nimeni să cânte, pentru că pe mine o bufunea râsul în continuu. Nu puteam să cânt pur și simplu. O fost vina mea. De-aia e filmarea aceea, cum e? Eu cred că ar trebui să cânți mai mult, așa. Eu cred că ar trebui... Uite, de exemplu, m-ar bucura ca să ne vedem cu toți odată, Doamne, cu toate surorile tale, să cântăm, nu știu, ca să primim o... Să intre surorile. Știi că, Doamne, am stătea inima, picam, mă vărsam pe aici pe jos, mă adunai, nu știu dacă mă mai adunai. Păi te adunam. Deci nu, cred că, Doamne, ferește. Dar de la tine acum mă aștept la orice. Așa te vreau. Așa. Dar știi că ce? Asta este dorința lui tati cea mai mare. Ce? Care anume? De când am intrat în industria muzicală, nu a fost neapărat de acord cu treaba asta. Dar mi-a zis, tati, eu sunt convinsă că Dumnezeu nu te-a pus întâmplător pe acest drum. Dar dacă tot ai pornit pe drumul ăsta, te rog eu frumos, măcar o dată, când vrei tu și când simți tu, să facă o piesă împreună cu surorile mele despre mamă. El are dorința asta arzătoare, dar de ani de zile îmi spune, mă, tati, dacă vă strângeți să cântați, să faceți o piesă pentru mami, despre mami, să faceți, sau să cântați pentru domnul, să faceți o piesă, dar toate. Asta este bucuria lui cel mai mare. Și uite, eu cred că în sfârșit, Dumnezeu... Doamne, te-ar iubi, oricum te iubește, dacă ai mai face și asta, să reușești să ne strângi. Eu cred că Dumnezeu, lucrarea Domnului se întâmplă. Asta ești tu? Vai, da, uite-te că sunt însă și cu o fată la fel. Câți ani aveai aici? Nu știu, eram,
cred că aici eram ori în grupa mare la grădii. Uite ce față am. Dar nu, în clasa întâi nu eram. Cred că eram la grădii în grupa mare, da. Știi cu cine spune toată lumea că suntem în poza asta? Cu Veronica. Eu n-am știut până acum nu de mult cine este Veronica, pentru că noi am crescut la Deva fără televizor. Și neavând televizor, nu prea știi nimic. Și ai învățat melodia din Veronica? Nu, nu știu. Abia dacă o știu pe Veronica așa cum arată, dar nu, nu știu. Ia uzi. Veronica, fată dragă, fată dragă și cu minte, Lidioara este aici și acum e liniștită și emoționată. Nu că emoționată, Horia, Doamne, deci nu mă așteptam să faci asta. Da. Și tati și cântecul de la biserică și zacuscă asta aici pe care mi-ai pus-o în față și care mă ispitește într-un mare fel. Da, te rog, ia zacuscă. Uite, pentru că ne-ai dat o stare de emoție, ți-am pregătit un vin roze. Doamne, așa, da. Dați-mi cu vin ca să mă relaxez. cred că un pahar de vin o să mă relaxeze. Un vin roze de la Domeniile Cuza. Opa! Eu... Da. Cuza. Asta, atenție! Știi că eu pot să fac sunetul ăsta natural. Sper să mai pot, ia. Dar scuze-mă, de ce ți-ai pus o mână așa? Că e nepoliticos să stau cu tine. Draga mea, vreau să spun că eu nu e nepoliticos nimica. Ioi, Doamne, Doamne. Bine ai venit, Lidia Buble. Bine te-am găsit, Horia, dragă. Și colecționară de, și plin de surprize, de zacuști și gumă. Uite, ai, Doamne, bune-i! Bune-i, dar... Asta, bune. Am de lucru astăzi cu tine. Combustibil pentru trup. Așa că ești pregătită? Ai o două opțiuni. Să arunci foile pe jos, ca și când ai scăpat, te-ai elibera. Nu vreau să le țin amintire, pentru că... Sau să le ții amintire, e varianta a doua. Deci poți să le ții amintire, ok? Și vreau să-mi și semnez pe ele. Ok, semnez, să pregătești acolo toate foile, să le dacă semnez. Dacă o să le mai și duc la Deva, deci tate și cu mami... O să facă tablou și o să-l pun acolo undeva în casă. Perfect. Vreau să te rog un singur lucru. Te auzi bine în ureche acolo? Acolo, da. 2-10? Ia, să aud. Așa? 2-10, da. 3-9, 3-9. Da, eu nu mă mai aud bine ca la repetiție. Nu știu. Știi că nu pun căștile astea așa și mi-aud vocea asta așa, știi că captează toate, cum să zic? Toți pisicii de pe gât. Da, așa mă simt importantă. Copii? Ce cântăm acum? Ioi, ce mai ai acolo? Copii? Pocăință, pocăință, tu ne apropii către ce? Asta o știi? Cum e asta? E valabilă pentru mine. Păi nu, e valabilă pentru toți. Că de, de fapt, de pentru toți. Dar mie îmi place să vorbesc în primul rând în dreptul meu. Cu toții trebuie să ne pocăim într-adevăr. Mm-hmm. Dar eu mai întâi vorbesc pentru mine. Dacă o fac și ceilalți, nu pot decât să mă bucur. De fiecare dată când faceți, când făceați și când merge acum la biserică, acolo în Deva, da, toată lumea se strânge și începe să cânte și să se roage în același timp? Sau muzica este importantă acolo în sânul comunității? Da, la noi în biserică se cântă foarte mult cu toții împreună. Sunt și dăți în care trebuie să scrii pe un bilețel, nu știu, de exemplu, sora Lidia Buble are o cântare spre slava Domnului, împachetez frumos bilețelul și din mână în mână se trimite până în fața la anvon unde este tata sau, nu știu, frații mei care predică, citesc și te invită în față. Sora Lidia Buble trebuie să vină să cânte cântarea sau să recite o poezie sau are un undem pentru biserică sau... Mai ții minte care a fost prima ta melodie cântată în biserică? Nu mai știu, Horia, că am cântat și în cor de copii și na, când eram la grupa mică, mijlocie, grupa mare, dar există după corul de copii. Există o piesă pe care tu credeai că este din biserică, dar de fapt nu era din biserică. Cât mi-e dor de ochii tăi. Cât mi-e dor de ochii tăi. Ochii tăi. Dar despre asta este vorba? Nu. Una și mai personală. Că despre asta tati credea că e din biserică. Cea, ioi, dar auzi ce frumos zice despre ochii Domnului. Mă, Lidia, de ce nu cânti piesa asta în biserică? O piesă? Nu știu, Horia, că atât de multe am făcut în viața asta și mai ales cât am fost adeva, că nu mai știu. Am cântat foarte multe în biserică. Eu am impresia că tu ai vreo 70-80 de ani. Bă, atât de multe am făcut în viața asta. Serios? Ai trecut prin multe până la 29 de ani. Ioi. Oho. Care oare să fie? Ești gata? Da. Vai, da! Doamne! 7, 8, 7. Vai!
Dar știi că se... am și cântat-o în biserică. Știam. Am readaptat-o puțin. Am umblat puțin la text, la cuvinte. Știu, la un singur cuvânt l-ai adaptat. E alegerea ta ce faci tu. Ori îi spui iubito, ori îi spui Iisus. Eu o să cânt cum... Dacă tot vorbim despre biserică, eu cânt cum o cântam eu la biserică. Dar îi mulțumim lui Bodo pentru faptul că a creat alături Doamne, de proconsul Bodo, această piesă. Dumnezeu ce binecuvântă că pentru piesa asta... Lacrimă din soare, plină de culoare, zâmbet de lumină, sufletul mi-alină. Pentru tine, să știi, numai noapte și zi. Come on! De șapte ori, șase seri, prin vise cu trei ei, din cinci povești, în patru ești și-mi spui că mă iubești. Între lumini de oseni sunt ochii tăi, Iisuse, unul este gândul care m-a făcut să cânt pentru tine. Să știi, numai noapte și zi pentru tine. Hey, Lidia! Știi că acolo am vrut, am zis, hai să-ți fac coate pe plac să cânt cu iubito. Și uite, tu ai fost, ne-am inversat tu cu Iisus, eu cu iubito. Eu am vrut să cânt Iisus, tu ai vrut să cânt iubito. Doamne! Bine, tu trebuie să cânti iubitule, da? Asta e altă problemă. Da. Ai și dreptate. Dar el este cel mai scump iubit. Am zis, da, scuze-mă, vreau să întreb o chestie. Mi-ai spus că dacă ai ales tu, fata mea, drumul ăsta cu muzica... Că vezi, nu este întâmplător. Nu e întâmplător. Da. Dar prima ta apariție care s-a întâmplat undeva pe scenă a fost privită cu ochi buni de comunitate, de biserică, uite și pe nebuna asta. Era noastră, sora noastră Lidia, dar de sora ce să-ți care, sora noastră care s-a rătăcit. Și care acum nu mai cântă pentru Domnul, cântă pe scenă în lume. Așa ți-au zis. Păi da, îți dai seama, na, de partea cealaltă, de unde vin eu, așa, de la Pentecostali, nu era privit neapărat ca un lucru foarte bun ceea ce fac eu. Să pentru cânti. Că eu, în afară de biserică, n-am cântat nicăieri în altă parte. Hai, maximum la școală, la orele de muzică. Și era prima ta apariție, mai ții minte când a fost? Prima ta apariție pe scenă care a tulburat toată liniștea Devei. Păi cred că primul concert pe care l-am avut la Deva, și ce crezi? Curios a fost faptul că probabil că toți cei care cumva mă judecau aspru pentru ceea ce făceam greșit în viziunea lor, mă, toți erau acolo în public, numai baticuri am văzut. Stai, îi recunoști după batic că sunt ai tăi? Păi pe ele da. Păi pe ele? Păi dar toată țara asta, secolul de-a rând, a purtat numai baticuri. Nu, păi, poate eram și eu acolo, da, incognito. Asta e semnătura, așa, la biserică. Dar să știi că în timp ori învățat să mă aprecieze și pentru faptul că eu am rămas tot Lidia pe care o știu ei din biserică. Adică, da, cânt și pentru lume, cum se spune la noi. Așa? Dar îmi place să cred și știu sigur că mesajele mele sunt foarte pozitive, adică eu cânt doar despre dragoste, însă cânt și pentru Dumnezeu. Nu există zi în care să nu-i cânt. Pentru că, până la urmă, harul acesta pe care l-am de la El... E foarte adevărat asta. Dar odată o să te confrunți în viață cu o problemă dură și atunci piesele tale vor avea, nu știu, subiectul ăla, M-a părăsit. Ce da. O să zici atunci? Când o să cânti prima piesă, M-a părăsit, sunt singură, sunt depresivă, cine mă salvează acum? Ce piesă e asta? O să, băi, nu e bine, subiectul nu-i bun, mesajul nu-i bun, Lidia. Păi am avut o piesă care cumva a fost în zona asta și a fost iubită, adică a fost apreciată. Și mi-a luat ceva timp să-mi fac curaj să lansez acea piesă. Care piesă, dragă? Draga mea. Cum sună piesa asta? Draga mea, jur că regăt că îți vreau răul. Draga mea, ce să fac, mă pasă dorul. Draga mea, vreau să plângi cum am plâns și eu. Să plângi cum am plâns eu. Draga mea, să ți se rupă inima în bucăți. Draga mea,
Să vrei să lași și să nu poți. Vreau să te mint în față că te vreau în timp ce te lasă. Spune-mi, o să faci la fel cu ea. Spune-mi, o să doară inima. M-aș bucura chiar de-ai greșit să o rănești cum m-ai rănit. Spune-mi, o să faci la fel cu ea. Spune-mi, o să doară inima. M-aș bucura chiar de-ai greșit să o rănești cum m-ai rănit. Sună bine vocea ei. Mi-e greu să cânt piesa asta, că... Mă rog, ca toate celelalte piese, majoritatea în proporție de, hai să nu zic 100%, dar în proporție de 90%, toate piesele mele sunt inspirate din trăirile mele și din viața mea personală. Uh-huh. Pentru că pentru mine muzica este emoție, iar dacă eu nu am trăit acel mesaj sau ce vreau eu să transmit pe pielea mea, mi se pare că nu pot fi credibil în fața publicului. Îți dai seama, eu care am început să cânt oficial la 35 de ani, îți dai seama că am trăit tot până atunci. Ce subiecte? Nu contează, altul în coacă, știi și pe ăsta. Ce da. Subiecte? Apropiere, bun, despărțire, bun, trădare, dă-l în coacă. Adă-l. Adă-l aici. Da. Da, e trecut prin multe. Practic a fost un fel de test toată comunitatea. Nu e prea bună piesa asta. Dar simți când îți vin gânduri de genul ăsta? E bună piesa? Nu e bună piesa? Stai cu sufletul la gură pentru consimțământul lor, să spun așa? Fac ce-mi spune inima. Da. Să știi că sunt o fire foarte încăpățânată. Pe lângă faptul că sunt foarte încăpățânată, sunt foarte încrezătoare în mine și în ceea ce îmi dictează mie inima și sufletul de fiecare dată. Și n-am stat pentru nicio piesă să mă gândesc că, mă, oare o să le placă, nu o să le placă, nu știu, sau intră pe radio, nu intră pe radio. Eu întotdeauna am cântat ce mi-a făcut plăcere să cânt. Mm-hmm. Și probabil că și ce am simțit. Și uite că publicul, acum vorbesc din piese, a simțit la fel cu mine. Tu de ce te-ai dus la colegiul sportiv în Deva? Pentru că taică tu zicea, băi, dacă toate sportivele celebre au venit din Deva, hai să o facem și pe a noastră. Nu, să știi că tati nu a fost de acord ca eu să mă duc la liceul sportiv. Interesant. Pentru că el era foarte mândru de harul pe care mi-l-a dat mie Dumnezeu de a cânta și dorea să facă pentru mine mai mult decât, nu știu, să cânt cu vocea în biserică. Își dorea foarte mult să și studiez unul sau mai multe instrumente. Eu niciodată nu mi-am propus să devin vreo cântăreață faimoasă sau eu mă visam o gimnastă, mă visam sportivă, să mă cunoască toată țara pentru talentele mele sportive și a instatii. Cu tot respectul pentru dumneata Ale și pentru tăticul de sus, eu o să continui să cânt în biserică, dar doar cu vocea, pentru că în acel moment eu nu eram pasionată de muzică atât de tare încât să-mi doresc să cânt și la instrumente și alte cele. Eu vreau să fac sport. Și mi-a zis, mă, fată, nu, tocmai ne pregăteam să ieșim din casă ca să mă duc să mă înscriu la altceva. Și am zis, fii atent, când ieșim din scara blocului, facem dreapta, că dacă nu facem dreapta și facem stânga către liceu de muzică, eu a ta o să chiulez până o să mă exmatriculez. Și nu o să ai de să-mi strească să te duci să mă înscriu la liceu sportiv. Și nu a avut cu cine să înțeleagă, după cum am spus, am fost foarte încăpățânată. Am ieșit din scara blocului și am făcut dreapta spre liceu sportiv. Și am ales să fac ceea ce mi-a plăcut, sport. Da, tu ai insistat mai mult și te-ai dus până la și educație fizică și sport. Te-ai dus da, la... eu am făcut sport de performanță foarte mulți ani. Ce sport de performanță ai făcut tu? Am făcut atletism și gimnastică aerobică. Am fost și majoretă. Cu cântece făcut? Acordate mișcărilor? Da. Ia zi-mi un cântec. Dar nu mai știu Horia. Era mai mult așa instrumentale, știi, pe ritm, ce mișcări aveam. Îți dau eu un ritm, fii acum. Zici așa, îți dau subiectul. Îl crezi acum. Așa. Horia. Da. Podcast. Așa. Iubire. Așa. Și tu faci acum. Da, na, na, știi? Iubire, podcast, na, nu știu ce. Habar n-am. Mai ții de niște mișcări de acolo? Deci cu pampoanele, da? Da. Mă, nu mai știu. Nu, bă, toată America. Avea ceva. Tan, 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 tan. Tan, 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 pam, pam. Așa vă ceai așa, mă, așa? Nu cred. Dar n-aveam din ce. Și ce subiect abordai? Eu am foarte mare grijă la mișcarea asta. Zi-mă ce... Și nu numai, și la prosopul pe care îl folosesc la duș, să nu fie prea abraziv. Și normal. Să nu dau cu vreo cremă să se vindece, Doamne ferește.
Abrazii vine de la abbraccio. Abbraccio, exact, exact. Dar pentru publicul tău italian care ne urmărește de la Torino. Mulțumim. Da, Mohori, am făcut și sport. Dar uite că până la urmă tot cu muzica m-am întâlnit. Extraordinar. Trebuie să recunosc că asta mi împlinește sufletul. Mi se pare senzațional chestia asta. Și facultatea asta de educație fizică, zi sport și... Tu practic vrei să devii sportivă, da. Dar ceva din tine îți spunea, hăi, sunt partea stângă la liceul, da, de muzică. Și am avut un drum foarte lung de parcurs până să ajung la muzică și până la sport. Că, mă rog, este, deja toată lumea știe povestea mea, că eu am început din cimitir unde am lucrat cu tati să-mi fac bani pentru vacanța de vară. Cum de ai la lucrat cimitir? Cu tati în cimitir? Da, eu de când m-am născut am fost așa o fire foarte independentă. Nu, vin și dintr-o familie cu foarte mulți copii. Efectiv, nu puteam să mă duc să-i cer bani lui tati sau lui mami, că... Oricum mi s-a părut un efort extraordinar din partea lor. Să mă pună mâncare. Da, nu mai îmi permiteam să mă să zic, știi, dă-mi și mie bani să-mi cumpăr păpușa nu știu care, că eu colecționez păpuși Barbie de când mă știu. Astea sunt trei. Zacuscă, păpuși. A, uite și păpuși și Barbie. Gumă. Dar despre asta se știe, despre zacuscă și gumă nu se știa. Și atunci am zis, mă, trebuie să fac ceva, să încep eu să muncesc, că Dumnezeu mi-a dat sănătate, pun mâna la muncă, că să te duci la muncă nu e un lucru rușinos. Și am început din cimitir unde am lucrat cu tati și l-ajutam, îmi dădea 1 milion pe zi. După care am fost femeie de servici la tipografia din Deva. Dar stai puțin, tu în cimitir aranjai florile? Nu, cu tate acolo, cu roaba, cu lopețile, cu tătea. Adică mă punea să-l ajut, să-i duc sculele ce avea nevoie, să car, nisip sau ce mai trebuia lui acolo. Nu, am lucrat pe bune. Și ai asistat la multe mormântări acolo. Bunești. Și la multe mormântări și la venea marfa așa în fiecare zi. Stai, că și eu am stat pe lângă. Eu am trăit în curtea Bisericii Sfântul Nicolae. Așa. Și acolo cele mai bune lucruri și acum am dat. Și acum când văd colivă, eu mănânc colivă, că îmi place coliva. E bună. Aia ce bună. Cred că e unul dintre deserturile mele preferate. E la fel, vezi? Noi simțim la fel. Noi simțim la fel, da. Din cimitir am ajuns femeie de servici la o tipografie care era vis-a-vis de... Nu, ce vă ce ai ducat femeie de serviciu? Iartă-mă, dar... Ștergeai geamuri. Păi, nu, Horia, dar să știi că era destul de periculos pentru că în tipografie ei lucrau cu tot felul de soluții de astea periculoase, na, acolo se imprimau pe tot felul de chestii, pe ziar, în reviste, pe așa. Corect. Și erau soluții care puteai să te arzi, adică să te rănești și trebuia să curăți pe acolo locurile în care ei lucrau, măturam, afară, înăuntru, aspiram. Nu știu, 14 ani, 15 tu ani. Tu acum, când o să devii mamă, mâine, pe mine. Peste 9 luni. Doamne ajutau, ascultă-l, Doamne. Peste 10 luni, că așa? Păi ai pus bani la saltea că tu o să fii naș. Da, ai, știu eu că ai. Cine mai zice așa, mă, Alex Bogdan, că noi suntem aici miliardari. Da, sunteți, da. Nu vă văd eu. Păi da. Vă luc și opulență. Păi unde a mai fost să-mi dea nitu, zacuscă, fasole frecată, brânză de capră, vin, apă. Uite cât curent se consumă acum aici. Da, nu. Și de acolo, din tipografie de la femeia de servici, am ajuns să lucrez undeva pe o terasă deasupra mall-ului, unde în prima fază am vrut să fiu un soi de cheleniță. Tati nu m-a lăsat pentru că mi-a zis, tati, te las să lucrezi, dar o să ți te zic să servești alcool la mese. Și pentru că nu puteam să... Erai minoră de asta. Da. Și pentru că la noi nu se bea alcool, adică tati nu e de acord cu partea asta de alcool, am ajuns tot cumva femeie de servici, că eu trebuia să deschid, să spăl înainte să vină clienții, să aștept după ei până pe la 2-3 dimineața, iarăși să spăl, să închid și următoarea zi mergeam la școală, adică nu, a fost greu. După am fost și bonă și la Deva și în București, că primul meu job în București a fost de bonă, de un an și ceva, după care am fost un fel de ajutor pentru un manager de vânzări auto și abia după m-am întâlnit cu muzica. Cumva muzica m-a căutat. Eu n-am făcut nimic în a ajunge ceea ce sunt astăzi. Marius, copiii tăi sunt mici, nu? Să-ți trească să fie binecuvântați. Da, bună, da. Căutai bună. Bună, deci vezi că una mai bună nu găsești. Nu, no, am rezolvat. Te fac și tocăniță. Ce tocăniță? Le cânt. Ce tocăniță? De cartofi, de crumpi. Cum? De crumpi. Da. Ok, deci eu cred că... Eu cred că una bună mai frumoasă nu există. Dragii mei! Să vină capă bandă rulantă, copii, că mă descurc, știi cum? Altă cântare. Gata, păi nu, la tine așa e cu... Ah. Vai! Doamne Horia! Așa se numește piesa, Doamne Horia.
E o piesă pe care am compus-o. O atunci. Piesă mai frumoasă decât asta nu puteai să pregătești pentru astăzi. Eu nu știu dacă tu știi, dar pentru mine pe primul loc este Dumnezeu, familia și apoi Laura Stoica. Deși n-am avut prilejul de a o cunoaște. În top 3 nu sunt eu. Ești acolo pe scară cu ea. Deși n-am avut prilejul de a o cunoaște. Las că am cunoscut-o eu. Și știi că este singurul regret pe care eu l-am în viață? Eu n-am regret. Eu mi-asum tot ce fac. Învăț din greșelile astea, se dau cu capul, mă ridic mai departe. Dar am un singur regret. Faptul că nu am reușit să o văd niciodată pe Laura. Eu nu știu dacă ți-am mai spus vreodată, dar tu ești zurlie ca Laura. Laura, prima dată când m-a întâlnit, m-a pus cu botul pe labe. Era în 94, 94-95, eram la Cerbul aveam de Aur. Aveam 2 ani atunci. Și la un dat, eram cunoscut, eram o persoană publică, am stat la masă, eram în jurul Pieții Sfaturi acolo, ne-am întâlnit mai mulți artiști, eu m-am băgat printre ei pentru că simțeam mirosul ăsta de vedete, de muzică. Era parcă Monica Angel acolo, parcă era... Era mai multe persoane, printre care și Laura Stoica. Și am început să fac, eram teribilist pe vremea respectivă, având și eu 22 de ani. Și ții minte că m-am pus cu botul pe labe? Tu cine ești, mă? Stop! Bum! Eu sunt Taj, mă, din gură. Deci, efectiv, m-am pus cu... Și în clipa aia am știut că fata asta, nebună cum e, este poate să ofere o iubire maximă și să fie acolo unde... Și peste ani de zile, când ne întâlneam pe la mare, de exemplu, de fiecare dată când auzea o chitară, un pian, începea să cânte la... Fără domnișoara Laura, cântașul noastră, nu, erau... Deci ai multe din trăsăturile ei, asta ca... Doamne, este cel mai frumos compliment pe care puteai să mi-l faci astăzi. Dar știi că după acest podcast o să te trag deoparte. Pentru că pe fiecare om pe care îl prind și aud că o reuși să o cunoască sau știe câte ceva despre ea, eu vreau să-mi povestească pentru că sunt fascinată de Laura. Îi știu toate interviurile, toate piesele și vreau să aflu mai multe și de la tine. Sincer, ne zic. Da, uite, pentru mine uite, este un exemplu. Cred că cel mai frumos gest pe care ai putea tu să-l faci este să faci o... carte biografică Laura Stoica. Da, mi-am propus să fac altceva. Uite, spun în premieră și acum dacă tot spun trebuie să și fac. Mă tot ameninț eu pe mine de 2 ani de zile că vreau să fac un concert în memoria ei. Da, cu totul, adică de la îmbrăcăminte, la atitudine, la tot. Și anul acesta am spus că vreau să fac acest concert pentru Laura. Baftă! Succes! Da, dai mulțumesc drum. Tare! Hai că te ajutăm! Mă vezi mai frumoasă decât știu eu. Mă faci să simt că sunt centrul lumii eu. Și mă alinți cu vorbe dulci inima mea. Nu vrea să mai frumoasă decât știu eu. Mai frumoasă. Bravo, baby! Doamne! Ne-a ieșit? Pentru... Fără repetiții. Păi nu, deci câte surprize frumoase mi-ai făcut astăzi. Bine că mi-ai spus chestia asta, atrag atenția tuturor că nimic din ceea ce vedeți și auziți în această întâlnire nu este repetat. Și nici măcar prin cap nu mi-a trecut, adică... Nici măcar prin cap nu mi-a... A venit un mesaj! Altul! Ce chestie! Mi-a venit un mesaj. Dar ce să mă mai aștept? Mi se face și cald. Hai! Bună, eu sunt Lorena și... Lori! Aș vrea să-i transmit un mesaj surorii mele, Lidia. Sau Lidi, cum îi spun Lidi, eu. Că nu-mi place Lidia. Lidi, pentru că eu vorbesc foarte mult de obicei și nu vreau să vorbesc aici un an întreg. Pentru că ar trece anul 2023.
Vreau să îmi sumarizez tot ceea ce aș vrea să spun. Așadar, mi-a venit în minte un verset care mie îmi place foarte mult și el spune cam așa. Tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept, tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de primit, orice faptă bună și orice laudă, aceea să te însuflețească. Asta îmi doresc pentru tine anul 2023 și mi-aș mai dori ca mintea ta, ochii tăi, inima ta să rămâne în permanență, să rămână conectate la cer și astfel tu o să poți să vezi lumina întuneric, bunătatea acolo unde poate toți ar spune că sunt doar rele. Vei putea vedea speranța acolo unde este deznădejde, pentru că știu că ai trecut, treci și poate că vei trece prin situații care vei fi deznădăjduită. Așadar, asta este ceea ce îți doresc. Te pup, mi-este foarte, foarte dor de tine și abia aștept să te văd. Auzi, Demina a spus ceva? Doamne, Oria. A spus nimic, Demina. Deci... Lori este înțeleapta familiei, îi seamănă foarte mult tatălui meu. Și n-am mai văzut de mult. Acum când am fost acasă, nu a fost. De unde ai plecat? La Oradea. La școală. La Oradea la școală? Da. Măi copile. Eu am și o poveste foarte interesantă cu Lori. Am trecut prin niște lucruri grele împreună. Lori, din cauza mea, era cât pe ce să nu mai fie astăzi în viață. De ce? Cum așa? Pentru că când a avut 2 sau 3 luni, nu mai mi-aduc aminte exact. Când era mică. Da. Ea, după ce s-a născut, doctorii au fracturat o mânuță. Și mama cumva ne-a interzis să o luăm în brațe de frică să nu-i facem și mai mult rău. Și într-o zi când mama mea a împândit-o special, a intrat în baie să-și spele părul. Eram doar noi două acasă. Am fugit direct la pătuțul unde se afla Lori, pentru că o iubeam atât de mult și eram atât de disperată să o văd și să o țin în brațe, încât am luat-o în brațe și, copilă fiind și eu, că aveam doar 10 ani pe vremea aceea, am luat-o în brațe și efectiv am început să mă comport cu ea ca și cu una dintre păpușile pe care eu le colecționam. Și o aruncam și iarăși o prindeam, și o aruncam și iarăși o prindeam. Și ultima dată când am aruncat-o, de la o distanță destul de mare, am scăpat-o exact pe Gresia. Aolea. Efectiv s-a negrit pe loc. Nu mai respira, nu se mai întâmpla nimic. Mi-aduc aminte doar că am început să bat în disperare cu pumnii în ușă. Am chemat-o pe mami. Mami, când a văzut-o, a luat-o în brațe, a fugit în cameră și a leșinat cu ea în brațe. Am apucat să-l sun pe tatăl meu la biserică, să-i spun să se întoarcă acasă cât poate de repede, pentru că Lori este pe moarte, sau dacă nu, cumva chiar a murit. A venit. Eu am fugit de acasă, m-am ascuns undeva în spatele blocului, într-o grădină, și până noaptea, târziu, pe la 1-2, efectiv, nu am avut curaj să mă întorc acasă. Și când m-am... Pentru că eu în momentul ăla știam cumva că mi-am omorât sora, adică eu nu știam ce se mai întâmpla cu ea după ce am lăsat-o în casă. Și când m-am întors, mă așteptam ca momentul în care intru în casă, efectiv, tata să mă ia și să, nu știu, să mă arunce de la etajul 4 unde stăteam noi, pentru ce i-am făcut ei. Și mi-aduc aminte că am bătut la ușă și m-a primit așa ca pe fiul risipitor, m-a luat în brațe și m-a pupat pe frunte, nu înțelegeam de ce. Și după mi-a povestit ce s-a întâmplat, el s-a întors acasă, a luat-o pe mami, a fugit cu ea la spital. Pe mami și Lori, da. Cu mami și Lori a fugit la spital și i-a rugat pe doctor să-i facă o radiografie. Și doctorii au spus, domnul Buble, luați fata și mergeți acasă, pentru că decât să moară în spital, cumva mai bine moare acasă, că nu mai avea nicio șansă în radiografie și se cumva că avea tot capul, nu știu exact să-mi exprim și nu vreau să greșesc, cumva crăpat sau, mă rog, era ceva foarte grav ce pățise. S-a întors acasă, mama era distrusă și tati a luat-o în brațe, i-a sărutat-o pe frunte și a zis, mami dragă, Lorena nu o să pățească nimic, haide să ne rugăm Domnului, i-a făcut ungerea cu un de lemn, după care s-a dus din nou la spital. Și a rugat pe doctor să-i facă din nou o altă radiografie. Doctorii în prima fază n-au vrut pentru că era foarte riscant. Tata a dat cu semnătura, a zis să-mi asum. Și în momentul în care a făcut a doua radiografie, Lori arăta perfect, era intactă. Și doctorița care a făcut lucrul acesta a zis, domnul Buble, dacă până astăzi nu credeam în Dumnezeu,
astăzi mi-ați demonstrat că El există cu adevărat. Și asta este povestea dintre noi două. Nu. Sper să ai înțeles că de emoții nu știu dacă am explicat cum trebuie. Eu am cunoscut de câteva ori pe Lorena, dar nu mi-ai permis să o îmbrățișez, pentru că probabil ții foarte mult la ea. Dar eu vreau să o cunosc pe Lorena, dragă. Vino prin București, o să-ți arăt Bucureștiul. Bineînțeles, nu la o oră de trafic, că nu fac greșeala asta. Dar eu cred că Lorena este, dacă îmi spui, e deja o minune. Este o minune și pe lângă toată treaba asta, după ce s-a născut și înainte să se nască Lori, când mami a rămas însărcinată cu ea și s-a dus la spital, efectiv doctorii de acolo, pentru că mergeam la un privat, la un spital din ăsta normal, public. Public, nu a dat neapărat, dar niște doamne foarte drăguțe și spuneau că altceva în afară de să faci copii, nu știi, că vă înmulțiți ca iepuri, că nu știu ce, că fă avort, că fata asta o să se nască handicapată, că așa se vede, că nu știu cum are coșul pieptului, că o să, mă rog. Și Lori nu doar că s-a născut cea mai frumoasă dintre noi, că eu n-am văzut niciodată bebeluș mai frumos decât Lori. Lori era ca o popușă din porțelan. Ea s-a născut și sănătoasă tun. Dar tu știi că ea seamănă cu Angelina Jolie. Da. După părerea mea, nu că este sora mea, Horia este mult mai frumoasă, trebuie să o vezi în realitate. Deci Lori este efectiv un înger. Și pe lângă faptul că este foarte frumoasă, este și foarte înțeleaptă și foarte talentată, ea cumva suferă din cauza că este atât de frumoasă, din cauza, nu datorită, din cauza pentru ea, pentru că ea întotdeauna îmi spune, dar nimeni nu vede nimic mai departe de atât decât că sunt frumoasă și că m-a creat Dumnezeu cum m-a creat, eu sunt foarte deșteaptă. Lori a scris cărți întregi de poezii și nu poezii de astea, nu știu, Ana merge la piață, Ana aduce mere, poezii grele. Cântece la fel, își compune în biserică, cântece singură și cântă la 9 instrumente. Cântă la violoncel, cântă la pian, cântă la chitară, cântă la saxofon, cântă la harpă, cântă la violoncel, la mandolină, nici la flaut, nici nu mai știu la câte cântă. Și a învățat singură. De câte ori s-a dus și a spus tatăl meu, tati, vreau să cumpăr violoncel. Tati, a doua zi, eu luat-o de mână și s-o duc și eu cumpăra nu doar un violoncel, cel mai bun violoncel. Tati, vreau să cânt la flaut. S-o dus a doua zi și eu luat flaut. Și la toate este foarte bună, Lorena, foarte talentată. Lorena, nu spune, Lutai, că tu, tati, vreau să fiu, fac parte din trupa lui Brenciu. Da, Doamne, ajută, dar tu știi cât trag eu de ea. Păi și atunci, dacă știi atâtea instrumente, ea de ce nu vrea să... Uite, nouă ne trebuie un saxofon. Știi ce îi lipsește? Și un flaut. Ce? Ei. Ce îi lipsește? Curajul. Lori, deci pe Lori, dacă o pui pe o scenă, se pierde. Ei nu-i place neapărat să fie în centrul atenției. Păi da, tocmai asta, da, să spun. Uite, uite, vezi, cum mă gândesc eu de fiecare dată că totul se așează astăzi. Eu ți-am zis că astăzi e o emisie importantă. Dincolo de faptul că ai întârziat puțin. Puțin mai mult. Lasă să știe lumea, că să mă fac de mândră la mine. Am întârziat o oră și jumătate. Da, o oră și jumătate am întârziat. Ți-am spus că e spovedanie toată emisia de astăzi. Dar deci... singe, deci n-am întârziat în viața mea nicăieri atât de mult. Deci... Și mai ales când știam că este vorba de tine. M-am simțit foarte... Acum m-am mai relaxat un pic. Dar, de ce zic sincer, mi-a venit să fac o gaură să intru în pământ, nu venea să intru pe ușa asta, zic, Doamne, când mă, nu puteam să dau ochii cu tine, efectiv, de rușine. Uite, am întârziat atât de mult. Uite, am și eu o pedeapsă pentru tine, dacă mă pot mai așa. Multe, că merit. Uite, uite, vreau neapărat să faci lucrul ăsta, pentru că eu știu foarte multe persoane, foarte mulți artiști străini, care știau multe instrumente și încet încet și-au găsit drumul spre succes și ei aveau emoție, și aveau temeri, tot felul de temeri de scenă, dar eu cred că toți au avut un loc de început, iar locul de început al lor e exact eu simt lucrul ăsta pentru că de multe ori am vrut un flaut, de multe ori am vrut, uite, de exemplu, pregătim pentru anul ăsta, că suntem acum în 2023, pregătim un spectacol și la o melodie din spectacol e un flaut acolo și ne trebuie flaut. Uite, trebuie să aduc pe Lori. Și la altă melodie ne trebuie saxofon. Deci trebuie să o vezi, este senzațional, este un spectacol de fată. Și Lori, și stai acum, și Lori, dragă, hai să spun o chestie. Indiferent cât ești de frumoasă, dacă nu cânti bine, te trag de ureche de nu te vezi. Da, nu cântă bine, cântă foarte bine. Asta va trebui să decid eu. Deci, Lori. Da. Ne-am înțeles, da. Horia, dragă, deci la noi în familie toată lumea cântă. Eu nu m-am considerat niciodată nici pe departe că sunt cea mai bună sau cu cea mai talentată. La noi toată lumea cântă, însă consider
Că într-o oarecare măsură, lor este cea mai talentată dintre noi. Cea mai binecuvântată. Important că noi simțim la fel. Gândim la fel și nimeni n-are cum să ne doboare. Ioi. Deși atent. Dar știi că aici trebuie să mă ajuți că eu la, nu știu, mă rog. Ba știi tot. Știu eu, da băi tu. Deși atent, tu o să mă ajuți la ceva. La răpăitul lui Sână. Așa. Apropo. Adică, nu, deci stai că trebuie să zic ceva, Doamne. Deci mie când mi-ai pus foile în față, eu n-am văzut că ai scris simțim la fel. Am crezut că e de-ai fi tu săl și la mama aș face rău. Și nu știu toată piesa foarte bine și eram. Și după când ai zis tu, fie de-n partea lua de Sână, m-am uitat mai jos și era fără măși, cu zâmbet. Zic, Doamne, asta eu sunt. Deci, ia de aici. Deci, de-ai fi tu salce la mar la umbra ta m-aș pune. Să știi că-ți pare ireala să fugim în lume. Sau poți să stai aici, să-mi dai culoare. Mai bine îți aduc lumea la picioare. Da? Vreau să ies pe stradă. Stai așa, că începe ritmul. Hai. Și eu ieși după aceea pe stradă. Încerc să spun că acum am greșit, am greșit. Și vreau să spun că ai venit la mine. De-ai fi tu salcie la mar la umbra ta m-aș pune. Știu că-ți pare ireal a să fugim în lume. Sau poți să stai aici să-mi dai culoare. Mai bine îți aduc lumea la picioare, da! Vreau să ies pe stradă și să urlu tare tot ce simt. Lumea să ne vadă, lumea să ne vadă, să ne vadă strălucind. Fără măși cu zâmbet, fără să mă ascund din nou de ei. Să nu scoți un sunet. Vreau să mă privesc în ochii tăi. Poate nu mă crezi când spun că s-ar putea să nu-mi ajungă. Miliarde în 800, ce Horea? Dă-te apoi! Și-ncă o dată ne gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel. Și nimeni nu are cum să ne doboare. Nici lumea nu mai pare mare. Când noi doi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel. Te-am așteptat să fie o viață întreagă. Mai lasă să te respire piesa. Atenție! Hai! Știi că atunci când sunt cu tine îmi pierd orice teamă. Clipă de clipă lângă mine, știi ce mult înseamnă. Și nu mă satur vreodată să te privesc. Când tot ce-mi doresc ești tu. Ai înțeles, da, pentru noi nu contează ce spun unii. Unul pentru altul împotriva lumii. Prințul din poveste, prințesa din castel. Nimic nu ne separe, noi visăm la fel. Poate nu mă crezi când spun că s-ar putea să nu ne ajungă. Un miliard de noi să te ador. Și încă o dată noi gândim la fel, simțim la fel, iubim la fel. Și nimeni n-are cum să ne doboare. Mai am eu vorbă. Sunt GP Perez, creier pe linoleu. Pe fiecare piesă. Vă cred că o știți. Sângele cum? Mai ales tu, că de la Nuno am învățat-o, de la toboșarul meu, de fapt de la fostul meu toboșar. După fiecare, nu, de la Cluj. După fiecare piesă zicea: sunt GP Perez, creier pe linoleu. Sau Rock Mătușă. Auzi? A. Pentru că ai cântat cu patos. Așa. Andreea vrea să-ți facă o surpriză. Ioi. Caracatiță. Doamne, creveți. Ai și șnițel? Ce șnițel? Nu, pește e ceva. O doradă ceva. Auzi, da. Șnițel, că și doar șnițel mănânci. Șnițel nu mănânci. Eu nu mănânc șnițel. Așa, mulțumim, iubirea mea.
Nu, mi-am propus și mi-am promis mie că eu nu o să mai fac figuri și arte cele la mâncare în viața mea. Că de când m-am întors din junglă, unde nu că am răbdat de foame, a fost ceva rău de tot, unde am mâncat și carne obligat forțat, că trebuia, neavând mâncare, o trebuie carne să obligat. Ah, da, corect. Așa, am zis, gata, mă duc acasă și continui, mânc. Mă mai prind și o țâră culoare. Ia. Asta este, cred că e remulad sau ceva de genul ăsta. Da. Știu. Dar este prima caracatiță pe care o mănânc cu cineva la masă. Apropo, ai fost vreodată, ai fost snorkeling? Am început să fac. Ce înseamnă început să faci? Mie înainte mi-era foarte frică, nu că mi-era frică de apă, știam și știu cum să nu, dar așa cât să mă țin la suprafață, dar nu sunt o profesionistă. Și am învățat să fac, să mă scufund sub apă, cum spune și piesa, la filmările videoclipului sub apă. Pentru că am avut ori la dispoziție să învăț să stau sub apă fără mâna la nas, aha, să învăț să respir cu acel tub de oxigen, okay, și să țin ochii deschiși sub apă. Tu știi la că eu sunt scafandru? E, nu. Da. Doamne, nu mă lăsa, mă, Horea, dar tu câte talente mai ai când ne mai știi să faci? Deci, da, am făcut. Întrebarea asta nu așteptam. Deci, eu sunt scafandru, pe acreditarea mea, să spun așa, mă pot scufunda până la 25 de metri sub apă. Eu... Și am avut și eu un punct de cotitură în viața mea de scafandru, când m-am dus pe o insulă și am zis că vreau să... Aveți și cu scafandru? Sigur că da, avem. Vin și eu. Ne vedem mâine dimineață la ora 7. Sigur că da, vin. Mă băteam cu pieptul cu mâna pe piept. Și ziceam, băi, știi unde mă duc eu mâine? Bă, la scafandru. Rup tot. Bineînțeles, după ce un an de zile nu mai făcusem nimic, nu mă mai scufundasem. Și m-am dus acolo și ne-a lăsat barca undeva în larg. Toți turiștii care vroiau să se scufunde s-au intrat în apă și au pus masca, au coborât în submersie. Numai eu stăteam. Mi-am pus masca, am intrat în apă și nu, capul nu mă lăsa să intru. Simțeam presiunea. Știi că de obicei panica aia atunci când ești sub câteva sute de metri cub de apă, ai o panică formidabilă. Că tu ești acolo și deasupra ta e marea, e oceanul. Mm-hmm. Și țin minte că ăla de pe barcă, no problem, sir, no problem, come to the boat, I take you to the shore. Și eram tentat să zic, da, domnule, mă duc cu ăsta pe țărmă. Da, nu mai. Și mă gândeam, bă, dacă îi dau eu lui ăsta mâna să urc pe corabie și să mă duc înapoi, o să regret toată viața mea că n-am încercat totuși, n-am făcut cu ultimele puteri să intru în apă. Și o să regret și o să zic că nu sunt bun de nimic și o să fie bariera mea personală, da, care să mă urmărească toată viața mea. Și atunci am zis, nu, thank you, you go yourself to the shore și m-am băgat în apă. Și când eram jos, la 20, sub 20 de metri, nici nu știi cât de mult mă felicitam. Băi, pe lângă ce ai trecut senzațional. Bravo. Sunt momentele astea care îți definesc viața și care te fac pe tine mai încrezător puțin. Pentru că, nimeni nu te face încrezător decât evenimentele vieții. Dacă stai acasă și n-ai niciun eveniment și când ieși pe ușă vrei să spargi lumea, nu o să faci asta niciodată. Dar stai să-ți povestești ce am pățit eu. Eu prima dată am făcut treaba asta când am fost în Maldive acum 3 ani, în vacanță cu cele două surori, cu Dana și cu Esti, care pe alea de mici n-am putut să le luăm, că trebuia să facem o grămadă de acte, că le luăm, mă rog. Și am mers doar noi trei. Și le-am convins și pe ele să vină să facem Mahoria. M-am scufundat. Știi că acolo sunt tot felul de rechini. Sigur. Rechinași. Rechinași? Așa, cine a fost în Maldive știe. Broase zesoase. Pisici de la de mare. Eu și acum am dat inima, mă. Am dat nas în nas cu rechinul. Am zis că mi se oprește inima. El nu s-a speriat de mine. M-a văzut cu nasul așa, m-a zis că mi-și ceva din neamul lui, ceva soră. Dar eu... Mă, Horia. Deci, efectiv, cred că m-am făcut în toate culorile curcubeului la față. Deci eu când am văzut că vine rechinul față în față, deci am început să magii, să dau din mâna, era calm down, mai făcea și poză, mai și filma și era, mă, omul Dumnezeu!
tu vezi că dau nas în nas cu rechinul. A fost o experiență tare faină, na. După am înțeles că mi-au zis că ei sunt hrăniți foarte des și că niciodată nu s-a întâmplat să atace vreo persoană sau ceva, dar faptul că, na, fiind prima dată când făceam și am dat și nas în nas cu rechinul, a fost o senzație, da. Da. Și tăți când am ajuns la păuscat și le-am zis, păi și tu, ce, Doamne, iartă-mă, că de ce te-ai speriat? Că la oricum când au trecut pe lângă tine, eu crezut că ești ceva din familia lui. Că oricum arătați la fel, tu, nas lung, el la fel. Scuze-mă, vrei să-ți cânt o chestie despre Kim? Noi arătăm la fel, mușcăm la fel, dar niciodată n-o să mă prins goală. Dar lasă că e bun, e ce trebuie la casa omului, că simțim hiturile, mă, Horia. Și oamenii. Tu, dacă vrei să-ți fac vreun reproș, așa. Tu în ultimii ani nu mi-ai mai dat niciun telefon. De ce? Nu știu. Dar ne-am întâlnit și când ne-am... Știi că de fapt cele mai faine prietenii sunt alea când... Nu, chiar nu dacă știu. Nu te auzi foarte des la telefon și nu te vezi foarte des, când îl vezi pe omul ai impresia că abia dacă voi vreodată vreți auzi această scuză, este cea mai lame, cum se spune, e cea mai lame scuză posibilă. Iartă-mă, eu țin foarte mult la tine și dacă ne vedem peste 10 ani, ești atât de drag. Dar ne vedem peste 10 ani, nu ne uităm. Ba, ne uităm. Nu știu de ce mi-a mai întâlnit mă Horia dragă. Dar știi că de fiecare dată a fost o plăcere, ca și acum. Mai ales astăzi, când m-ai întâmpinat așa de fain. Zim dacă mai faci sport. Mai fac sport. Ce-i drept, nu mai ajung atât de des acum. Nu știu, de câte două ori pe săptămână, alteori chiar deloc. Dar ce sport faci? Nu, acum mai fac doar sală de întreținere. Nu... Niciun sport? Nu mai am suficient timp să mă duc așa să mă țin de treabă, cum făceam în fiecare zi înainte. Înainte aveam, când eram la școală, pe vremea când eram la Deva, noi aveam două antrenamente pe zi. Aveam pe cel de dimineață de la 8 la 10 în fiecare zi. Aveam antrenamente de atletism. Și seara, de la 4 la 6 sau de la 6 la 8, pentru gimnastică aerobică sau înapoi pe stadion, depinde pentru ce concursul ne pregăteam. Frații tăi bănuiesc că sunt sportivi, atleți adevărați. Nu sunt, dar adică toți suntem talentați, toți am fost cumva sportivi la noi în familie, pentru că semănăm cu tati. A venit un mesaj. Altul. Mă, Horia, dar tu de unde știi toată familia? Că eu doar ți-am vorbit despre ei cunoștință, nu v-am făcut niciodată. Păi dacă mă lăsam în mâna ta... La sapă de lemn ajungeai. Da. Iosi, el e cel mai mare frate al meu. Sunt Iosi Buble. Bine, tu Lidia știi cine sunt, de fapt. Cel mai mare. Cel mai mare, da. Pentru anul viitor îți doresc multă sănătate, multă înțelepciune, da, multe, multe melodii bune, idei frumoase. Poate să mai scap de paparații, că sunt cam mulți. Ducă-ți. Cam atât. Bine, Rădu, tău, aștept telefon să-mi urești tu ceva mie. Pa. Doamne, te sun direct după emisie, îți dai seama. Vai, ce frumos. Da, Iosif. Zi-mi o chestie. Tu știi că eu cu Iosif mă întâlnesc cel mai rar dintre toți frații, deși stă în București. Pe bune? Da, el stă tot în București, dar din păcate mă întâlnesc cu el foarte, foarte rar, pentru că el are un program foarte încărcat, este foarte mult plecat din țară și atunci când este țară are atât de multă treabă, mai multă decât mine, încât pur și simplu le văd mai des pe surorile mele care sunt plecate, de exemplu Esti, care e din Austria și care în seara asta vine și eu aștept ca pe pita caldă. Da? Bine? Da. Și Dana, care stă în Spania și na, de câte două ori pe an ne vedem, că ba mă duc eu la ele, ba vin ele la mine. Dar pe Iosif foarte rar, l-am văzut acum duminică când am fost la biserică și am avut impresia că nu am mai văzut de o viață. Da, el spune despre paparații și vreau să te întreb un singur lucru. Trăind același sentiment de ca și tine, mi-e ușor să te întreb. Și da. A existat vreodată, sau de câte ori te-au urmărit paparații? Mai ții minte de-a lungul vieții tale, urmărit de genul ăla? De agresiv? Care agresive. Au fost vreodată agresivi? Da, au fost. O singură dată au fost agresivi. Cumva i-am înțeles, pentru că na, fiecare se zbate să-și câștige pâinea. Asta, știi, și... asta e ca motivația cu ochii care nu se văd. Da. Da, s-a întâmplat odată, efectiv m-au intrat după mine în scara blocului și mi-au băgat pur și simplu camera în geantă, eu căutând un cheile camera să intru. Deci el era cumva în spatele meu și eu când am deschis geanta să-mi caut cheile să intru în casă, mi-au băgat pur și simplu camera în geantă să filmeze ce am în geantă. Și în tot acest timp îmi puneau tot felul de întrebări incomode. Atunci mi s-au părut foarte agresivi. Dar în rest, nu. Tu știi că paparații cumva vin mai mult la pont. Rar te prind așa că să vină ei, numai dacă faci ceva, vreo nefăcută sau aici în față erau, picant. Aici în față erau vrunii? Nu. În față era doar armata Domnului.
îngerii. Îți păzeau casa. Aici nu-i nimeni, dragă da. Mea. Aici e liniște. Dar așa nu, să știi, tot timpul au fost foarte drăguți. Mai vin, nu știu, de exemplu, dacă mai văd pe la câte un restaurant sau... Eu cred că întotdeauna sunt anunțați de către cineva. Așa, în rest, și ce să vadă? Că la pe mine ori mă văd cu frații, ori mă văd cu părinții, ori mă văd singură la masă, că eu mă simt foarte bine cu mine, nu mă plictisesc. Ies și la restaurant singură și mă... A, de-aia nu mă sunt, că ești singură la masă. Ok, am înțeles. Uite, acum am prins. Da. E, mai scriu. Bacă, m-am îmbrăcat nu știu cum. Bacă, cu nu știu cine m-am văzut. Bacă, Lidia, vă le face nu știu ce. Da? Nu. Dar tu ai și cămăși? Da. Adică toate cămășile tale sunt... Am ce lua în grabă dimineață. Lasă, nu evita subiectul. Tu ai cămăși, adică... Multe. În dimineața... Multe, uite... multe cămăși și sacouri. Da, am una specială, e adevărat. Într-adevăr. Stai puțin și... Nu, de fapt, ce... Tu ce cămașă porți? Ce număr mai? Ai 30 și ceva. Nu, mă, băulea, dar ce, doamne, iartă-mă, cât mă vezi? Cât, mă? Nu, nu am, eu port, de exemplu, 45. Nu, la 45, la număr, la 45 cămașa. Așa. Nu știu, că eu mi-au numărul S, adică nu știu dacă e cu numere sau cu 26 numărul. A, 26, am înțeles. Da. Dar din când, într-o dimineață sau în ultimele dimineațe, ai mai purtat mai o cămașă dimineața mai largă? Mai... L, da. Da, cămașa lui Samson. Știi că eu la bărbat îl spun Samson. Bine că nu zici Samsar. Deci... Samson. Da, am și un L. Chiar am. De jeans. Eu nu te întreb cine e. Da, da, am. Eu nu te întreb. Eu te întreb dacă ai o cămașă acasă. Am asta cu număr mare. L. Large. Și că cum e? L. E cămașa lui, adică L. Da. Da. E cămașa L. Deci ai o cămașă mare, L. Perfect. Da. Și o îmbraci în fiecare zi, nu? Chiar dacă nu îmbrac, o simt. Ah, ce frumos! Că mă strigă, ce frumos! Mă strigă, ce frumos! De acolo, din dulap. Ceau, Lidi, ce faci? Ah, și spune și Lidi. Vezi? Da. Vezi, asta e. Uite, pentru că... Deci, practic, posesorul acelei cămăși... Așa. I-ai dedicat această melodie. Așa, da. Cum îi spune la cămașă în engleză? Nu știu, shirt, cum? Ăla-i... Nu? Și în franceză? Tot, peste tot. Dacă nu... Le cămăși. Iar acum, cred că... Sper să nu creșesc. Așa. La chemise. Așa-i zicea. La chemise. Da, mă, că uite, am și niște prieteni care și au un brand și e cu chemise. Da. Asta era? Păi așa. Deci piesa se numește așa. La chemise, la chemise, dorme-vous, solele matina, ding-dang-dong, ding-dang-dong. Știi că asta e piesa mea de suflet. Nu știu, numai piese de suflet când ți-a să-ți dragă. Eu cred că astăzi sufletul tău se împlinește. Și cred că astăzi când te vei duce acasă... Mi l-ai umplut de bucurie, ce-i drept. O să te așezi așa, așezi așa în casă, nu știu lângă cine, și o să spui așa. Astăzi a fost o zi frumoasă. Dar mâine trebuie să îmbrac dimineața o cămașă. Așa e. Nu aș putea vreodată să spun nu, nici frigul nu-mi ridică pielea cum mi-o ridici tu. Pui Berry Pit, iar Berry White, vinul e rece mereu în contrast cu sufletul. Dar poți lăsa la mine o cămașă când te întorci, să știi că ești acasă. Să am ce lua în grabă dimineață, eu te-aș purta pe mine și o viață. Dar poți lăsa la mine o cămașă când te întorci, să știi că ești acasă. Să am ce lua în grabă dimineață, eu te-aș purta pe mine și o viață. Urăsc când pleci, dar te ador când vii. E rece calda ta iubire cu asimetrie. Ne pierdem rândul orelor târzii. E o noapte pentru doi nebuni cu fantezii. Vreau să mă vezi cum eu te văd pe tine. Dulce păcata, dar mi-e atât de bine. Ia-mă de mână să ne aparținem. Să știe toți că ne iubim fără reținere.
dar poți lăsa la mine o cămașă. Când te întorci, să știi că ești acasă. Să am ceva în grabă dimineața. Eu te-aș purta pe mine și o viață. Dar poți lăsa la mine o cămașă. Când te întorci, să știi că ești acasă la vreme. Să am ceva în grabă dimineața. Eu te-aș purta pe mine și o viață. Dar poți lăsa la mine o cămașă. Când te întorci, să știi că ești acasă. Să am ceva în grabă dimineață. Auzi, eu m-aș uita la tine și o viață. Asta a fost pentru mine, mă, ultima. L-a părăsit pe Nena cu cămașa și a intrat cu Nena cu... cu cămașa, da, da, de forță. Da, da, da. Aș vrea să faci și un piesă cu tricou. Hei, tricou, tricou! Zi-mă un tricou! Cristi, te rog frumos să lași guma de mestecat lângă. Nu e momentul. It's not the time. Mă, îmi conturbe aici liniște. Dacă îmi văd guma, îmi fac o chicavarie. Oh, Doamne. Vreau să spun că și eram... E o ispită pentru mine. Pe bune guma? Da. Băi, dacă acum apare un bărbat pe ușă... Da. Aruncând o gumă în gură... Da. Îmi schimbă viața. Dacă omul la respectiv are și în stânga o zacuscă... Aoleu! Am zis da. Câți copii vrei? Câți acum trei. Să vrei? Așa vrei tu? Eu vreau trei băieți, dar îmi doresc foarte mult. Trei băieți? Deși tati acum când a fost adevărat mi-a zis: mă, tati, aștept nepus de la tine câte degete ai la ambele mâini. Știi că eu și-a făcut planul, a zis: mă, să mă țină Dumnezeu în viață până avea cel puțin 100 de nepoți. Că el și-a făcut calculul, 11 copii. Dacă fiecare face câte 10, 110. Dacă unul e un pic mai putoare, mai leniu, știu ce, hai măcar 100. Să rotunjim la 100. Ah! A venit un mesaj! Spune tu! Spune tu când iei de aici o cămașă. Mami, o vorbă. Florică, dragă, luptă tu cu toată armata ta. Cum ăsta primești ce la mesaje? Atenție! Cine? Nu mă, după voce e ori de ori este, am auzit doar un pic. Ana Buble, sunt sora mai mare a Lidiei. Mami doi, cum îmi spune ea. Lidii, aș vrea să-ți doresc un an nou fericit. Să ai parte de cele mai alese binecuvântări, atât cerești cât și pământești. Amin. Dumnezeu să te binecuvânteze cu multă sănătate, cu pace, cu fericire. Să-ți se împlinească toate dorințele, de care sunt după voia Lui. Amin. Și ce să spun, mi-e dor de tine, te iubesc mult și de-abia aștept să ne vedem. Love you, querida. Guapa! Doamne! Dana, pentru mine... Și nu doar pentru mine, pentru noi toți din familie, pentru toți frații, ea a fost un fel de a doua mamă. Pentru că a fost cea mai mare. Pentru că a fost cea mai mare dintre fete. A fost copilul cu numărul 4 în familie. Ai mei își doreau foarte mult o fată. No, și primii trei au fost băieți, după care a venit Dana. Și ea, săraca, după ne-a crescut pe toți, efectiv. Deci a fost ca o a doua mamă pentru noi. Eu tot mami zic uneori. Mami Rahela și mami Dana. Așa am zis și mie, colegii mei. Bine, am zis, nu mai zic că tati, că boss. Dar nici boss. Să mă strige Horia. Da, eu știi ce vreau? Da, oamenii de acasă o să le vadă, că eu vreau să vadă ce familie faină am, pentru că pentru mine familie e cea mai mare binecuvântare și mă mândresc că eu-i păstătăt. Aș face afiș și aș pune până și pe sala aparatului când tu ai concert. Să se vadă. Îs foarte mândră de ei. Uite, dacă, de exemplu, anul ăsta 2023, chiar dacă noi filmăm acum în decembrie 2022, dacă tu te concentrezi și faci lucrarea Domnului, slăvit să fie. Amin. Și pui tu de și vii cu toate, vii cu o parte din fete aici să creăm versurile și mai departe, putem face piesa cu mama și poate să depinde de Kelly tine. Family. Kelly Family. Da, îmi doresc mult Horia. Crede-mă, ce mai mult îmi doresc treaba asta. În primul rând că vreau să îi împlinesc și dorința asta lui tati și ar fi și pentru mine așa o, cred că ar fi piesa de suflet. Nu ar exista nimic mai presus decât acea piesă. Dar știi piese cu mama? Da. Ce piese cu mama știi? Știu multe piese cu mama din biserică.
Și știu și o piesă cu mama pe care am lansat-o eu. Și este, se numește Să rămână mama. Și este, cred că singura piesă pe care efectiv nu știu dacă pot să o cânt. Am încercat de vreo 2 sau 3 ori de când am lansat-o și am lansat-o de câțiva ani. Îmi este foarte greu să o cânt, pentru că pentru mine nu există un cuvânt mai frumos decât mamii. Și și dacă m-aș mai naște de încă 10 ori, n-aș putea să îi răsplătesc vreodată toată grija și toată dragostea pe care au avut-o față de noi toți copiii. Și niciodată nu ne-a făcut să ne simțim... nu știu, adică să simt că, pe, de exemplu, pe Lori, care e cea mai mică, o iubește mai mult. Mm-hmm. Niciodată. O, mami așa și-o distribuit dragostea către noi toți în, în mod egal. Și pentru educația pe care ne-a dat-o, nu știu dacă o să pot să-i mulțumesc vreodată. Și am încercat, într-un an, să-i fac această surpriză prin a lansa această piesă Rămâna Mamă. Dar nu știu dacă pot să... dacă ai aceste planuri cu mine astăzi, să știi că nu știu dacă pot să o cânt. Pe nici eu nu pot să cânt anumite melodii. Să nu crezi că sunt infailibil la partea asta. Și știu, colegii mei, că atunci când cânt o melodie, mi se pune nodul în gât și după aceea zic, și pe scenă s-a întâmplat de multe ori la anumite piese, și când fac așa, știe Cristi că trebuie să continue piesa, că nu mai pot. Du-te mai departe tu. Da, este o piesă cu o încărcătură emoțională extraordinară și nu știu, doar și numai când zic mami, pentru mine s-a terminat. Și totuși tu vrei să facem o piesă cu toate fetele. Da. Eu l-am spus, de exemplu. Pentru mama aș face nu un album, nu 2, nu 3, 10 și mai multe dacă s-ar putea. Eu le-am spus și fetelor că nu e așa ușor să treci prin aceste... Le-am spus, băi fetelor. Ce vrea să... Ca să îți iau așa, eu le-am spus. Mă gândesc în fiecare zi. Cum ar fi să stau aici cu tine, să mâncăm zacuscă și pește? Să văd ce fericit mai ești. Hai. Ai o familie foarte frumoasă. Deci eu cred de fiecare dată când mă uit la imaginile cu toate sorele tale, eu cred că e un spectacol de mis. Drag, casting la Deva. Da. Băi, s-a făcut un casting la Deva. Deci este cea mai mare binecuvântare în viață, cel mai mare dar pe care l-am primit de la Dumnezeu, să am această familie, pe lângă faptul că este atât de numeroasă și atât de frumoasă și să fim atât de uniți. Și aici totul li se datorează părinților noștri, pentru că de la ei am învățat să iubim atât de curat și să fim atât de uniți. Ei ne-au ajutat și ne-au făcut să fim... Eu sunt dependentă de familia mea, deci pentru mine, eu pe mine nu mă iubesc nici măcar un sfert din cât iubesc pe ai mei. Pentru ei mei sunt în stare să fac orice. Dacă vine acum cineva și îmi zice îți dai viața, eu nici nu stau să mă gândesc de instant. Nu există. Iubesc și pun mai presus decât orice. Nu, după, mai întâi Dumnezeu, după familia. Da, și eu. Dar pe locul 4, știu, totul. M-am știut. Poate până la sfârșitul serii intru pe locul 3. Vrei să zici ceva frumos? Și tu faci parte din familie. Auzi, dar vreau să te întreb o chestie foarte... Acum ești vrei, nu vrei? Da, foarte delicată. Când ai o problemă. Da. Și vorba aia, în anii ăștia care au trecut. Am avut multe. Inima ta a suferit de câteva ori. Da. Cui dai prima dată telefon? În tati. Da? Da. Mă gândeam la o surioară. Dacă îi dai telefonul tati. Zici de Esti. De Esti? Cu Esti, da. Noi avem mai multe grupuri pe WhatsApp, ca să zic. Unul este un grup de familie unde suntem toți membrii. Așa. Avem un grup unde suntem noi, cele 5 surori. Așa. Încă un grup unde suntem noi, astea 3 caprele mari, eu cu Dana și cu Esti. Așa. Și într-adevăr, când am de-astea picanterii și așa, și consider că fetele mă pot ajuta cu un sfat și să mă îndrume într-o anumită direcție, într-adevăr, le sun pe ele sau pe Esti mai des, trebuie să recunosc. Dar când... dau de situații serioase, întotdeauna îl sun pe tati, pentru că tati este cel mai înțelept și știu că este foarte apropiat de Dumnezeu și Dumnezeu îl iubește foarte mult și îi dă și îi pune pe limbă exact cuvintele de care eu am nevoie în acel moment. Și atunci, dacă îmi dau de situații grele, îl sun pe tata, dar așa în rest de zi cu zi bârfesc cu fete. Auzi, după ce termin podcastul ăsta, pe cine o să suni? Pe fete. Adică mai ales pe Esti, pentru că Esti în seara asta și vine. Am înțeles. Nu. Esti's coming to town. Da. Dacă vrei, vin cu aici să-ți fac o tobă. Știi cum gătește? Eu deja am cumpărat cartofi, am pun la treabă. În sfârșit, o să avem o seară frumoasă în familia Buble.
Buble. Interesant numele ăsta. Mă gândesc în fiecare zi cum ar fi dacă ne-am opri o secundă să zâmbim, să ne amintim. Să ne amintim. Mi-e dor de tine în fiecare zi. Spun fără să crezi că aș minți. Soarele a râs fericit când tu mi-ai zâmbit. Tu mi-ai zâmbit. Și tu, tu îmi dai avânt. Și tu, tu mă faci ce sunt. Și tu, noi orice am fi. Zi de zi, come on! Și vreau să spun că mi-a fost dor. Și le-am spus și fetelor. Tremur când mă ating ușor. Cum o faci, îi spun. Și vreau să spun că mi-a fost dor. Și le-am spus și fetelor. Tremur când mă ating ușor. Cum o faci, îi spun lor. Și-am mai trecut un an. Și tu ești tot ce am. Destinul ne-a convins că suntem de mers. Și-am mai trecut un an. Și tu ești tot ce am. Destinul ne-a convins că sunt de nemins. Sau mai e o variantă. Destinul ne-a convins. Horia e de nemins. Mulțumesc, mulțumesc pentru dedicație. Stai fără da. Nicio liniște, Horia se va cânta pentru la tuturor în seara asta. Da, da, da. Vreau să spun că anul ăsta sărbătorim, mă rog, sărbătorim pentru că na, ce sărbătoresc eu, sărbătoresc și colegii mei și viceversa. Așa. Dar sărbătorim 30 de ani de când sunt pe... Pe felie. Pe cu Adrian Ilie. Da, de 30 de ani de când am ajuns și eu pe ecran. Mă, în prime time acolo. Cu talentul și eu, câți ani crezi că sărbătoresc anul ăsta? Pe 9 iunie, așa. 1993, așa. Sărbătorește exact 30 de ani. 30 de ani de viață și 10 ani de carieră. Ta-na-na. Anul acesta împlinesc 10 anișori de carieră. 10 anișori. Da, 10 ani de când îmi place să cred că bucur sufletele oamenilor. Și am niște proiecte foarte faine în desfășurare și le pregătesc niște lucruri tare faine, uh-huh. De care și eu mă minunez că am ajuns să le fac da. Și sunt foarte mândră de ele. M-am hotărât să... Scoți un album. O bubui pe internet. E, știi, dragii mei, în sfârșit o bubuim pe internet anul ăsta. O bubuim. Are sora mea este o vorbă. Mă, decât falsă modestie, mai bine pură mândrie. Da, am început, Horia dragă. Da. Eu de mult timp tot lucrez și pun așa cărămidă cu cărămidă, cărămidă cu cărămidă. Și anul acesta m-a ajutat Domnul de... Am reușit să realizez... Mă rog, eu am mai lansat piese cu artiști internaționali. Așa. Dar... La anul ce vă așteaptă. Nu știu ce o să vă lovească. 2023, hei, 2023, hei. Da. O să vină cu foarte multe surprize. Pe lângă piesele în limba română, pentru că am început să cânt în mai multe limbi, drag. În limbi în care nici eu nu știam că sunt atât de talentată. Anul trecut am registrat piese în engleză, în spaniolă și în franceză. Și care te-a uns pe suflet cel mai tare? În spaniolă, guapo. În spaniolă. Și anul ăsta pregătiți-vă că o să vin cu o colaborare foarte neașteptată. E român sau străin? Este un nume greu din industria muzicală latino. Mai greu decât mine. Un om care abia acum, în urmă cu puțin timp, a luat și 2 premii Grammy. Este un artist cu care eu îmi doresc de foarte mult timp să colaborez. Și în sfârșit am făcut piesa. Nu zic că e surpriză. Ah, e surpriză, mă. Dar să știi că este, nici n-am zis asta, este în exclusivitate, Horia Drag. Deci e clar la cu e Santana. Nu corazón espina. Nu zic. Da, da, dacă eu ți-l spun, zici. Vă pregătesc lucruri tare faine, cum? Dacă eu ți-l spun, zici. Stai, mă, că nu stric surpriza, da, stai acolo. Dacă ghicești, zic. Păi eu care sunt cu cum să nu știu de toate. Tu, ce de fapt, chiar nu m-ar mira să știi, pentru că tu știi tot despre mine. Așa, însă. Și cu câte m-aș surprinsa în sfârșit, chiar ajuns. Chiar nu m-aș mira să zici și cu cine urmează să fac piese. Da. Eu n-am primit niciun telefon. Asta e cel mai trist. Asta vreau, aici vreau să ajung. Mă, Horia dragă, merim la Miami amândoi. Eu numai ce m-am întors. Mă, i-au rămas mască.
Da? Da. Ori fost foarte... Eu nu mă așteptam, să știi că pentru mine a fost așa ca o... ca o confirmare pentru cariera mea, că... Na, mi-au spus lucruri faine și care mi-au gâdilat așa ego și m-au runs pe suflet niște oameni la care eu mă uitam ca la Dumnezeu și la care la fiecare piesă le știam fiecare respirație și fiecare cuvânt și fiecare story în parte și... Nu, să-mi zică oamenii ăia mie lucruri mari, pentru mine e ceva. E o realizare. Dar o să vă zic mai curând mai multe. A fost o experiență tare faină. Dar spune, eu te-am văzut în ultimii ani cu tot felul de backing-uri. Da. La care ai rămas? Acum ai backing în trupa ta? Da, o am pe Lisa. Pe Lisa? Da. Te-am văzut colaborând în ultima perioadă cu ea. Da, da, da. Prima dată l-am avut pe, sper că el a fost, sper să nu greșesc, Emilian Nechifor. Da, care l-am văzut pe Emilian, un munte de talent. Dar l-am văzut pe Emilian într-o filmare. Și mă bucur că acum are propria lui carieră și că face lucruri faine. Emilian și... a fost la X Factor prima dată. Da, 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 da. Da, prima dată a fost la X Factor, dar după aceea am lucrat cu el și mă rog, abia după și-a făcut o carieră și mă bucur din suflet că l-am susținut și îl susțin în continuare. Dar după a fost Lisa. Lisa, care știi că a fost la Vocea României. Da, de două ori a fost la Vocea României Lisa. Lisa este o frumusețe și o dulceață de fată. Și la fel foarte talentată. Tu n-ai, da, de fapt, eu cred că pentru viitor, mai ales la un spirit latino, da, cum sunt viitoarele piese... Lisa se și potrivește din peisaj. Da, se potrivește? Se potrivește, se potrivește. Da. Eu aș vrea să cântăm un duet. Vrei să facem un duet? Da, Horia, cu cel mai mare drag, cu toată inima. Trebuie să mai pun puțin vin. Duetul ăsta pe care îl facem... Eu, este că mi-e și frică de ce anunț acum. Absolut. Nu, duetul ăsta pe care îl facem este un duet pe care este o piesă solo în prima ei exprimare, dar mi-a plăcut foarte mult, mie îmi place foarte mult piesa și colegilor mei la fel. Mă, dar cuza ăsta... Da, e cuza, da. E prima dată când fac acest duet. Așa, nu? Nu l-am făcut niciodată. Piesa cred că am dat-o cu... când am avut elevii mei la Vocea României, dar așa n-am făcut-o niciodată. Ești gata? Eu sper să știu piesa, da. Ia. Ia. Ochii mei. Da. Doamne, ce frumusețe. La mulți ani. Să ai un 2023 formidabil. Doamne ajută și altul să fie binecuvântat pe toate planurile. Amin. Amin. Că LB este Lidia Lidi Buble, că nu ți se plac. A, deci eu încep. Acum vă LB, da, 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 da. Deci eu încep. Nu, hai. Ochii mei și-a mea dorință, drumul ți-l vor lumina. Ziua trece în neființă, vreau să vin în viața mea. Pentru a mă alunga durerea, împlinindu-mi dragostea, numai una-mi este vrerea. Vreau să vii în viața mea. Și dorul tău să-l pot altcuiva să nu-l poți da. Și să-ți dorești să mă găsești oriunde aș fi, cât voi
Come on, Chris. Come on, man. Cerul chiar de costea. Eu repet strigând noapte. Vreau să vii în viața mea. Să rămâi o veșnicie. Încă o viață de-am avea. Singura greu să nu-mi fie. Vreau să vii în viața mea. Și dorul tău dorești să mă găsești oriunde aș fi. Cât voi trăi și să să mă găsești oriunde aș fi. Cât voi trăi. Wow. Doamne, ce trebuie să-l facem mai des, Horia. Te rog frumos, în următorul tău spectacol, da, să mă iei de mână așa cum doar tu știi să o faci. Așa. Să-mi pui un alt al mână și să cântăm împreună piesa asta. Vai. Cum știi tu că îmi place mie muzica veche? Eu nu știu de ce. Am ceva așa vintage în mine. Și mi se potrivesc, cred, nu știu, că tu zici că tu ești... Tu gândește-te că tu bună parte din viața ta, până 15, 16, 17, de fapt, până în 20 de ani, tu ai fost de foarte multe ori la biserică și, practic, și eu am fost de foarte multe ori. Gândește-te că pe vremea mea, când la ortodoxi, de exemplu, când era Paștele, păi nu stăteam 12, luam lumina și o tăiam acasă. Nu, făceam de 3 ori în conjurul bisericii. Stăteam până la 6 dimineața, era nebunie maximă. Ia, ce fain. Dar chestia asta cu religie este o problemă atât de simplă, de fapt. Pentru că fiecare religie își are spectacolul ei, modalitatea de a pune religia, credința, într-un spectacol. Unii sunt mai deschiși la interpelări, fac discuții, alții tac din gură, îl aud doar pe preot și așa mai departe. Da. Fiecare, știi, suntem pe masa asta tot felul de religii, dar de fapt e un singur Dumnezeu. Da, problema exact. Este că asta e important. Dacă tu crești într-o un anumit fel de exprimare a religiei, te îndrăgostești de felul respectiv. Da. Tu ai avut un fel în comunitatea ta, ai un fel deschis de a privi lucrurile. Niciodată la ortodox nu o să cânți atât de mult. Ai înțeles? Deci tu ai avut un noroc în sensul ăsta foarte mare. La ortodox
Iubită voi, Doamne, să trimite slujbe frumoase. Da, nu... și aveți corul care de altfel cântă senzațional. Eu, frate meu, cu toți am fost în coruri. Tata, da, bunicul, da, da. De fapt străbunicii mei au fost cantor de biserică, puternic. Dar unul cântă. Da, sus acolo, cu corul lui, aici jos, toată lumea ascultă. Da, noi toată lumea cântă. La noi se cântă foarte mult. Auzi, toată lumea laudă și slăvește pe Domnul. Da, și asta e un avantaj foarte mare. Pentru că, inevitabil, urechea ta se obișnuiește cu vocea, vocea se obișnuiește cu vocea din stânga, din dreapta. Da. Apropo de treaba asta, știi că la primul concert pe care l-am avut eu în Chișinău, pe stadion, și acum parcă îl văd pe Adi Sână, era primul meu concert și urma să intru pe scenă. Și Adi, mă, Lidia, mă, Lidiuca, cum ziceai, dar e primul tău concert, dar pe tu, mă, fată, tu n-ai emoții. Și am zis, mă, păi da, eu acolo la biserică, tu crezi că eu n-am cântat? Păi da, mă, Lidia, dacă acum tu o oră trebuie să faci spectacol, să-i faci pe oameni ăștia să danseze. Zic, mă, câți oameni vezi tu aici? Atâția la noi în biserică, eu n-am emoții să cânt. Și să știi că treaba asta cred că m-a ajutat și pe scenă, pentru că eu am fost obișnuită de mică să cânt în fața multor oameni, pentru că la noi bisericile sunt foarte numeroase. Numeroase, nu? Da. Și acolo înveți de mic, adică de la 2 ani de zile te duci la grupa mică de copii și asta înveți, să cânți. Să cânți, să reciți poezii. Să citești Biblia, da. E un lucru destul de frumos și educativ. Dar, dincolo de ce s-a întâmplat în copilăria ta, acum te întreb eu pe tine. După experiența Asia Express. Da. După experiența I'm famous, get the fuck out of here. Vai, da. După aceste două experiențe, ce urmează în 2023? Am zis că... Iai o pauză pentru viitor. Nu, iau o pauză de la reality show-uri, pentru că acasă voi, publicul, de fapt, observă și poate să vadă doar cumva, nu știu, 10% din ce se întâmplă cu adevărat în aceste show-uri. Sunt foarte grele și rămâi cu anumite urme. Clar. Te întorci încărcat, îți ia o perioadă până te refaci, până te vindești de anumite traume. Și am zis că o să iau o pauză de la treburile astea. Dar în schimb urmează foarte multă muzică și pentru țara noastră și pentru internațional. Multe proiecte faine, îmi doresc să lansez și primul meu album anul acesta. Uite, să fac și acel concert de care spuneam pentru Laura Stoica. Să cânt cu Horia Brenciu la Sala Palatului. Da, ești pe wishlist. Cam asta urmează anul viitor. Și o să vedeți cumva și o altă Lidia, o mamasita Lidia. Mamasita? Da. Faci favor? Nu, faci favor? Da, faci favor, da. Sunt foarte pasionată de partea asta de latină și în ultima perioadă am fost foarte mult plecată. Ba în Spania, am făcut așa drumuri de la București, Spania, Miami și tot așa. Asta a fost ultima parte a vieții tale, ultimul an. Da, în ultimul timp cam asta am făcut. Am avut un sfârșit de an plin de proiecte foarte faine. Da, a fost multă muncă. Și o meritat, pentru că o dar roade pe care o să le vedeți curând, de care eu sper să vă bucurați nouă. Asta vreau să fac, muzică, pentru că eu nu văd viața mea fără muzică. Eu de cum mă trezesc și până seara când adorm, inclusiv când mă pun să dorm, eu ascult doar muzică și când mă pun să dorm dau drumul la muzică. Când am pus de pe YouTube, așa. Eu am pus de pe canalul de YouTube al Esterei. Da. Tu de ce nu-și faci? Am, ai un canal de YouTube. Dar e foarte mic, n-am început de foarte mult timp asta până acolo. Nu. Exprimarea ta, tu ai multe lucruri să exprimi muzical. Da, știu. Dincolo de a pune videoclipurile sau chestiile gădilate, făcute, regizate, bibilite pe YouTube, tu poți să faci și o chestie simplă, cum fac eu, la masă. E adevărat că nu o să ai caracatița din primul timp. Asta e adevărat, da. Înțelegi? Vreau să fac. Uite, îmi doresc. Uite, o să-mi pun și... Zic de mult timp, dar tot timpul apar altele și altele, alte filmări, alte și mă iau cu altele. Și uite că n-am mai pus în practică ceea ce mi-am propus, dar da, pentru că Dumnezeu m-a binecuvântat cu o voce cu care eu pot să cânt orice fel de stil muzical. Îți cânt de la manene, la populară, la doine, la pop, la rock, la latino, la nu știu, ce vrei. La tino? Chiar pot să cânt orice și acum nu zic ca o laudă, că mie nu place să mă orice? Laud. Adică pot să mă laud poți cu harul orice? Pe care la Domnul. Chiar mă, poți... Horia, tu nu mai ții minte când mi-ai dat poți provocare. Poți să cânti orice? Orice. Orice. Bună ziua, stimați respectatori. Fac un apel pentru... Aduceți cai! Șeful! Să nu te mai duc.
Ce mi s-a întâmplat în mijlocul crâncului. Ia să aud. În mijlocul crâncului puse șaua căpătâi, îi pingeaua mea șternui, mă culcai, dar n-a dormi. De cântatul cucului li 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 șuiera tu mieliție. Și toată lumea la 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 la. Ce s-a întâmplat? Șuiera mă mieliță mie. Ia să scot inima din tine, le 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 le, s-o pun în piept la mine. Inima mea în schimb ți-aș da, ți-aș da, bă, ca să-mi cunoști patima. Auzi, dar piesa asta lui Liviu Vasilică, că asta e Marius, de, Marius e expert în populară, este expert. E prima dată când o cânt. Nu e prima dată când o cânt. Nu? Nu. Unde am mai cântat? La Te Cunosc de undeva. Serios? Da. Am uitat. Eu sunt banca din Alexandria. Ideea este că Constantine e așa. Constantine, Constantine! Asta nu-i Constantine. Mă dă-i cam așa pe tine. Și ce mai știu? La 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 la. Păi da, n-ai cântat Constantin niciodată. Adică ai cântat, ai frânzărit-o, dar n-ai cântat-o. Asta, în schimb, al lui Liviu Vasilică, ritornele așa, ascultă-o, atenție, e... Deci, ce vorbești, mă? Noi aici suntem... Cristi e adunat de prin... Copăceni? Asta e bună, adunați prin Căpăceni. Sergiu, cum îi zice, mă, la aia unde făceam clătite răsfoite? Cum zicea? Cum? Tu zici de mestecăniș. Aleam clătite cu cartofi. Scoverge. Nu. Clătite... răscolite. Nu răscolite. Răsfoiate. Am, mă, că-i... Mi-e doar să trecem pe acolo. Și Marius e cel care a făcut turnul Chindiei. Mama mia. El. Madre mia. Vărul lui Vlad Țepeș. Aha. El este. Și al meu nepot Michael Bublé. Dar a fost bine. Deci n-am greșit, am schimbat nu, ceva. Nu, să știi că e perfectă. A schimbat ceva? Nu. Mă, Dumnezeu să merge dacă am schimbat ceva pe aici, nu mai știu. Băi, vreau să spun un singur lucru. Prene pregătite. Vreau să spun că eu în urmă cu 5 ani de zile, nu ne-am văzut în urmă cu 5 ani de zile. Cum, Horia, cum? Da. 5 ani? Da. Nu ultima dată. Deci noi până acum la filmările de... Când am filmat Revelion, nu ne-am mai văzut de 5 ani. Da. Dar n-are cum. Ba, da. Mă, ne-am văzut la Neața de atâtea ori. La Neața n-am mai văzut. Mă, ce doamne? La Neața, după ce s-a trebuit la Neața, aia era emisiunea de televiziune, dragă. Deci eu nu mai suport să te văd pe tine din emisiune în emisiune de televiziune. Hai că și eu te văd pe tine.
Dar ultima din emisiune, dată... Din emisiune. Dar ultima... da, și imediat de pe mine. Și știi ce-i fain? Ia zi. Că tu tot timpul când apari, e despre tine. Și mie asta mi se pare foarte fain. Despre tine. Serios. În urmă cu 5 ani de zile, eu aveam... L-am cunoscut pentru prima dată. Eu am auzit asta, dar... De din dimineața asta l-am găsit, această filmare. Da, mai fă de două ori. Păi dacă... Nici nu mai știu ce-mi faci acolo. Ok. Dar tu îi dai play, da? Ce? Dar tu îi dai play, da? Eu îi dau play. Dă-i play. Vai, nu... Moria. Dă-i play. Spune-mi, Bubli, cum te simți la noi? Bubli, te simți bine aici la noi? Îți place? Mergem pe aici? Vedem ce se întâmplă? Da? Bubli, te simți bine la mine în brațe? Bine, mea. Oamenii din spatele meu sunt răi? Băi, ce fețucă avea. Nu știi că Bubli nu mai e de lună. Te-ai interesant cum am păstrat eu filmarea asta... Și mi-a plăcut atât de mult Bubli și mi-a plăcut atât de mult atașarea ta față de el. Și nu, n-am găsit deloc filmarea asta, ieri și alaltăieri. Zic că asta e viața, Dumnezeu nu vrea să îi arăt filmarea. Și acum, în timp ce te așteptam, zic, deci dacă nu întârziai, nu găseam această imagine. Vezi cum se întâmplă viața asta, tate, cu un scop. Și de fiecare dată mă gândesc că era un partener al tău. Un partener, cum să spun. E foarte important. Și acum văd totul prin altă prismă, pentru că mie mi s-au născut acasă 5 pisicuțe. Am văzut filmulețul. Și au mai rămas doar 4, că una nu avea cerul gurii, era o chestie mai ciudată. Și sunt 4 pisicuțe care în fiecare dimineață aud... care încearcă și se descoperă viața, știi? Și mi se pare foarte interesant toată... Toată, niciodată n-am mai stat în casă, în casa mea să nască. Am văzut-o când a născut și așa mai departe. E foarte interesant că sub ochii tăi să nască niște ființe, niște patrupede, niște feline. Și e un sentiment foarte interesant că vezi altcumva un animal, știi? Altcumva, dacă îl vezi odată pe stradă, zici ok, dar dacă știi de când s-a născut, atunci sentimentele tale sunt total mult mai profunde. Da, cred că pot înțelege doar iubitorii de animale și oamenii care au acasă un astfel de suflet. Deci Bubli pentru mine a fost ca și copilul meu, a fost sufletul din mine și când Bubli a murit am simțit că pur și simplu jumătate din mine s-a dus cu el, a fost foarte greu. Am învățat să accept și am învățat să merg mai departe fără el, pentru că asta este viața și se întâmplă. Dar adevărul cel mai dureros este că, de fapt, dorul ăsta niciodată nu trece. Se face din ce în ce mai dor. Și în fiecare zi mi-e tot mai dor de el și încă nu m-am dezobișnuit de acele griji în care, nu știu, de exemplu, sunt trafic și zic, aoleu, Bubli, trebuie scos afară, aoleu, Bubli, să-i dau tratament, aoleu, Bubli, să-l hrănesc. Încă mă duc în casă entuziasmată că o să-l văd și când intru, de fapt, mi-aduc, hei, trezește-te că Bubli nu mai e. N-au cum să înțeleagă decât oamenii care am spus au un suflețel acasă și un prieten bun. Pentru că asta a fost Bubli pentru mine, și copil și cel mai bun prieten. Și... Așa mic cum era el, un kilogram, că știi că era... Da, era un... El niciodată n-a depășit un kilogram 200, era un mână așa de cățel. Dar era nelipsit de lângă mine. Venea cu mine și la concerte, și în emisiuni, și îl luam și la... când mergeam acasă la Deva, și în oraș, și la salon. Efectiv, eram lipiți unul de celălalt. Era peste tot. Și am rămas așa de plăcut surprinsă că după ce Bubli s-a transformat într-un îngeraș și cumva... am postat și pe pagina de socializare că toată lumea m-a întrebat, da, Bubli, ce mai face? Da, Bubli. Și n-am putut decât să le spun că Bubli nu mai e. N-am reușit să le explic de ce abia târziu, după vreo 3 săptămâni. Pentru că nu puteai. Nu puteam, n-aveam puterea să vorbesc despre el. De fiecare dată mă necam în lacrimi. Dacă mi-am pierdut și de ani, nici nu mai știu ce vreau să zic.
rețelele de socializare. Da, deci nu am primit după nicio piesă atât de multe mesaje cât am primit pentru Bubli. Horia, mii de mesaje de la oameni care încercau să-mi aline durerea și să-mi spună din experiențele lor și că să-mi dea tot felul de sfaturi, că au trecut prin asta și, Doamne, au fost minunați, pur și simplu. Oamenii sunt incredibili. M-au susținut și știi că, sper să nu vorbesc prostii, dar din câte știu eu, România este țara cu cele mai multe animăluțe de companie. În familia mea se vede chestia asta. Adică nu e problema asta. Da, cu siguranță. Pe mine m-a mustrat foarte mult conștiința că eu când am plecat în ultima emisiune la Sunt Celebru, scoate-mă de aici, mă rog, deja știam cam de un an de zile că Bubli este bolnavior și că probabil nu o să mai ducă foarte mult. Deși nu a murit de ceea ce mă așteptam, eu am murit din totuși cu totul alte motive. Și am murit la scurt timp după ce m-am întors, la o lună și ceva, două. Așa de tare m-a mustrat conștiința și am zis, nu puteam să stau eu acasă să mă mai bucur de Bubli încă o lună jumate, două, cât am stat pe acolo. Știi că te mustri în continuu, dacă făceam aia, poate că îi mai prelungea viața, cum știu, dacă făceam aia, poate, cum știu, dacă și cu dacă. Oricum eu sunt genul de om care mă autopedepsesc și mă reproșez și, da. Știi care chestia? Că asta e viața. Faptul că nu m-ai sunat 5 ani de zile, nu te-ai autopedepsit. Eu cred că trebuie să treci la altă. Eu cred că e un semn lucru. Uite, Bubli ți-a spus un semn. Înțelegi? Aș vrea să-ți faci o listă. Uite, eu de mai mult timp, nu că aș fi eu puțin mai înetată decât tine, dar nu asta contează. Aș vrea să faci o listă cu persoane apropiate care înseamnă ceva pentru tine, care au însemnat și vor însemna ceva pentru tine, sau care înseamnă efectiv în prezent. Și să le dai telefon din când în când, să chiar să te întâlnești cu ei. Da. Acum a trecut pandemia, n-ai nicio altă motivație. Vai, Horea, dar știi că pentru mine pandemia a fost, deci a fost așa ca o binecuvântare, pentru că a fost exact vremea în care eu m-am dus și am stat acasă așa cum îmi doream. Tot timpul ziceam, vai, dar eu niciodată n-am timp să mă duc să stau cu mame și cu tati. Nu, sunt bătrânei acum. Sau să stau suficient timp cu frații, sau să nu știu. Și în pandemie eu m-am dus la adevărat și am stat cu ai mei. Păi pentru mine a fost hrană pentru suflet să stau acolo în pandemie. Eu nu m-am supărat. Mie pandemia mi-a dat hrană pentru suflet să stau cu mame și cu tati atâta timp. Noi mergeam în fiecare zi pe câmp acolo la noi la Deva și mâncam și ne jucam și dormeam și ascultam muzică și depânam amintiri și de toate. Să știi, eu așa, uite, eu am văzut zâmbetul tău, dar nu știam de unde provine. Acum, uite, iară nu pot să mă duc pe acasă cât de mult mi-aș dori. Așa, draga mea, pandemia, eu știu un singur lucru. Viața e trecătoare. Viața. Mamă, ce îmi place piesa asta de mor. Asta? Ioi, la suflet mă unge. Ciprian Borumbescu este chiar acum lângă noi. Piatră, lume și iar lume, două zile mor cânta, viață trecătoare, după aceea mor uita, lume dragă, lume. Viața trecătoare și să-mi zici o vorbă dulce, lume! Dragă lume!
Da, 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 da. Ați auzit? Să țâpe pământ pe mine. Să țâpe pământ. Să țâpe, mă, pământ pe mine. Deci nu mai am voie să mănânc nimic de aici? Să țâpe pământ pe mine, da, lume, da, dragă lume. Auzi? Mă, dar ce frumos elegi tu cu Bubli, după cu piesa ce se potrivește. Uite, asta a fost pentru Bubli. Dar pe albumul ăla pe care l-ai avut tu, vorbești în spaniolă, da? Da, am niște piese în spaniolă. Da? Am vreo, stai să mă gândesc, 3 pregătite. 3? 3. Eu știu că asta nu e pe albumul tău. Așa, mamă, e în spaniolă? Dar în spaniolă, tăticule. Estas mujer, está milando, corazonus manalando. Hai, yeah, hai să te aud, că mi-e dor să te aud. Ia, yeah, ia, yeah. Madre mea, deci ați cuvinte de alea grele, mă, Horia. Dar nu le știi, mă, fii atent că le știi. Am cântat-o, dar eu nu mai știu. Be, cum să nu? Si sabes que yo he darato. Si sabes que ya llevo un rato mirando, te tengo que bailar contigo hoy. Y que te mirada ya estaba llamándome, muéstrame el camino. Muy bien, hermosa. Hai, dar stai că nu mai știu linia, cum era aici? Fii atent. Sabes que... La refren știu cum era. Despacito, quiere respirar tu cuello despacito. Que no tenga miedo, que no tenga miedo. Para que te cuentes si no estás conmigo. Despacito, quiero desmirarme despacito. Mi manera pedra en el laberinto. Pero te cuento el lado escrito. Sube, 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 sube. Deci n-am uitat de mult, nu mai știu cum. Dar era română. Cum era? Nu era română. Lucrurile favorite, favorite, favorito, baby. Știi că au făcut o variantă română? Ești o variantă română. Cum era asta, favorito, baby? El era rară. Au făcut-o băieții de la noaptea târziu, o variantă română. Nu mai... Mamă mia, mă fac de mândra mea și cu ăsta. Că nu mai știu versurile exact. Nu mai știu lina melodică, la asta. Dar o traduseai în română. Unde? De, nu, era română cântată de tine. Cu favorite și cu periculoase. Lucrurile favorite, așa, așa, așa. Favorite, favorito, baby. Dar nu mai știu. Și refrenul sună așa. Bine, mă, fie, fie. Mă, și să-mi fie cu rușine că Despacito, tu știi că este una dintre cele mai difuzate piese pe pământ. Da, dar uite asta, da, nedifuzată la radiouri, pe asta o și în întregime. Care? Asta o știi, vezi, asta e... Stimați urmăritori, acum am 5. Că sunt două surori de-ale tale care mă rog și tai că tu deja am închis de mult. Ai mulți, mă, Horia, că suntem pistii 400 neamul ăsta. Deci, deci dacă vreodată ai nevoie, faci o sală, o sală a palatului numai, da? Din neamul Buble. Da, da, veniți voi, da. La mine primul spectacol o să fie doar cu neamul Buble. Eu fac sala palatului după ce sunt invitat în Deva. Să văd seva aceea, mă, frumoasă. La o zamă din aia bună de care la nu o zamă bună. Tati, te rog, frumos. Doamne șomilor, asta nu uită. Asta nu uită. Asta nu uită. Asta nu uită. Zile soră. Toate șogorițele mor mânca dacă ar putea, mă. Mor mânca. Șogorițele mormânt.
Jogoritele se face la plăcere. Ia uite. Șogoricele mele, cam un baie, cam dau ele. O muri de ochi și doi, că n-au baie ca al meu, mă. Mor șogoricele mele, cam un baie, cum dau ele. O muri de ochi și doi, că n-au baie ca al meu, mă. Păi cu ce mis eu de vină, de sărbiți ar fi al meu, mă. El cu ce de vină nume, că trăie și eu pe lume. Șogorițele din sat m-ar pune pe foc să-l văd, să-l ar și să mă fac frum, să nu le mai stau în drum, mă. Șogorițele din sat m-ar pune pe foc să-l văd, să-l ar și să mă fac frum, să nu le mai stau în drum. Asta direct la sufletul mers. Formația 3 Petreuși. 3 Petreuși plus 4 la ramă. Ia uite aici. Plătite ce? Plăcinte crețe. Plăcinte, a, ți-ai adus aminte. Plăcinte crețe. Păi mai trecem pe la plăcinte crețe. Tu ai fost... tu știi că noi avem o piesă care a fost plină de vizualizări. Vai. Știi că a fost virală pe TikTok și toată lumea îmi trimitea frânturi din clipul ăla. Și cum ai luat atunci pe mine frumos, prin surprindere. De fapt, mă rog, băieții mi-au luat. Mi-au pus acolo la ruletă. Vai, Doamne, ce moment! Eram mai tineri. Mă, dar sună bine. Am putea să facem... am putea să facem o variantă așa. Eu zic că am avea un real succes. Eu zic eu. Că nu e ușor să cânti piesa aia așa, mă mor. Scuză-mă, e un fel de piesa asta, e un fel de Despacito sau cum? Eu zic că e păstă Despacito. Ia, nu, de zi Despacito ritmul. De cum România. Cum era ritmul? Da, da, ăla. Mi-aduc aminte doar ceva cu... Cu intră, a... A, intră, bagă ritmul. Inima nu vrea, da, să mă lase în pace. Nu. Da, inima nu vrea, ea știe că îmi place. Și îmi spune într-una că te vrea. Nu știu ce să mă mai fac, ce să mă mai fac cu ea. Bună seara, domnilor și domnilor, bine v-am găsit la podcast. Astăzi, Lidia Buble. Se face la plăcere pentru brain. Până acum avem un podcast elegant, simpatic. Acum s-a dus totul. Nu mai știu cum era aici, acum. Nu mă ascult, din prima te-am plăcut. Ai. Te-a spințit-o, ți-ar vedea, da. N-am de gând să te las, să-mi scap ușor. No. Nu vreau să simt ce înseamnă dor. Am tot sperat că o să-mi treacă. Nu, n-o să-ți treacă. Dar nu-i ușor în preajma ta, nu. Inima nu vrea. Inima nu vrea.
dar să mă lase-n pace. Dar inima nu vrea, ea știe că-mi place. Ea îmi spune într-una, într-una, într-una că te vrea. Nu știu ce să mă mai fac, ce să mă mai fac cu ea. Aia! Ai, ai, dată mișcarea din menisc. Dar inima nu vrea să mă lase-n pace. Să mă lase-n pace. Dar inima nu vrea, ea știe că-mi place. Ea îmi spune într-una, într-una, într-una că te vrea. Nu știu, nu știu ce să mă mai fac, ce să mă mai fac cu ea. Le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți. Toată dragostea s-o simt, dar toate diamantele, toate diamantele le cumpăr pentru tine, le cumpăr că meriți. Toată dragostea s-o simt. Inima nu vrea să mă lase-n pace, să mă lase-n pace. Dar inima nu vrea, inima nu vrea, nu spune că-mi place. Te vrea, că te vrea, că te vrea. Nu știu, nu știu ce să mă mai fac, nu știu ce să mă mai fac cu ea. Ne place. Și nu mai tace. A fost pentru voi, doamnelor și domnilor, cum sunt cimcările? O zacuscă reinterpretată. De aceea acum avem Faine Mohoria, așa, spontane. Urmează. Yeah. Ia, o dăm în rog, yeah, da, dar știi ce începe așa? Cause I gotta have, e și asta, cause I gotta have faith, dar mai e încă una. Real love, I love it, you too. Aia. Hai, gata cu chestia asta. Da, nu îți să lăsăm șocorițele să treacă pe lângă noi. It's okay. Întrebările noastre sunt dure. Ai. Ai. Dar pe lângă tot ce ai trecut, nu mai e așa dur. Când te trezești, așa, prima persoană e salutată cu neața, așa, super neața, da, sau bună dimineața. Neața. Neața. Așa. Neața, neața. Tu insistă că asta e încălzirea. Trecem mai departe. Vocalize. Operații estetice sau lăsăm natura să-și urmeze cursul? Doamne, dar doamne, îți mulțam pentru nasul ăsta pe care mi l-ai dat. Că și dacă mă duc să-i fac ceva, mă duc să-l fac mai mare. Pă, bune? Să se vadă din, după o lună. N-am, Horea, să știi că... Deci, eu mi-s așa de mulțumită pentru felul în care m-a creat tata de sus. Așa.
Încât nu, deci el tot ce face este desăvârșit. Că ne lasă cu un nasul mai mare. Nu, nu, în cazul meu. Că îți dă un om mai mic și unul mai mare. Ok, ok. Că îți dă 40 la picior, deși ai 1,65 înălțime. Nu, ai 40 la picior? Deci fii atent. Tu știi că se zice că piciorul și piciorul sau ce? Nasul, sau, nasul și urechile, piciorul nu. Sper. Se zice că nasul și urechile cresc tot viața. Nu știu unde s-or mai duce, că deja mi se pare că ori între cu măsura. Mă, eu în ultima perioadă, eu până acum tot 39 îmi cumpăram de pe la magazin. Da, acum în ultima perioadă nu mai vine nimic 39. Eu tot mă mințeam singură. Da, cau ca la podul, lucra mai nu știu cum. Nu, eu cred că mie mi-a crescut piciorul. Fii atentă. Și acum port 39,5, nu mai am mult până la 40. Fii atentă. Ia. Indiferent ce se întâmplă. Așa. Important e ca dimineața. Da. Să te încapă cămașa lui. Aia zic. Da. Așa se dea. Dar stai, nu, vreau să te întreb asta. Ia. Iartă-mă, dar e o curiozitate absolut personală. Ia. Când vă sărutați. Da. Nu-l deranjează nasul. Eu n-am avut niciodată o persoană. Așa. Cu nasc al tău, mă gândesc. Mă, păi nu, pe mine, dacă mie mi se turcește. Ce e, Cristian? Ce te... Tu ai nasul borcanat. Dacă mai aveai. Cristi zice că am nasul borcanat. Nici eu nu, adică am, nu îți dai seama. Și el are nasul mare. Cine? Și să știi că toți bărbații care au trecut prin viața mea, de fapt, toți s-au îndrăgostit în primul rând de nasul meu. Se știe. Doamne și domnilor? Deci toți bărbații din viața mea au fost îndrăgostiți de nasul meu și toți m-au pus să jur că eu niciodată nu o să mă ating de el și că pe ea asta i-a atras. Că li se pare că am un nas foarte sexy. Și eu pot să zic că da, este. Doamne și domnilor? Și mi-l asum în totalitate. Aș scrie, aș rescrie, nu știu dacă știi, știi cu siguranță. Știți că este povestea celebră cu Cyrano? Și Cyrano de Bergerac este, era omul intelectual, profund, dar din cauza nasului, nimeni nu împărtășea sentimentele. Numai că tu la ești... La mine invers. La tine invers. Da. Și mă ajută din toate punctele vedere. În primul rând că mă văd când intru într-o încăpere. N-am cum să trec neobservată. Doi, că miros tot ce înseamnă hituri și oameni totodată. Am înțeles. Și n-am, deci sunt, în primul rând că îmi place foarte mult și mie personal mi se pare foarte sexy, pentru că este un nas cu atitudine pe care îl port cu mândrie. Și doi, nu i-aș face niciodată nimic, pentru că în momentul în care m-aș atinge de el, automat mi s-ar schimba timbru vocal, că tu știi, na. Da, ți se schimbă cutia de rezonanță. Da, și atunci, nu, n-aș face asta niciodată. De ce? Mă, dacă domnul m-a lăsat cu nas mare, înseamnă că așa trebuie să fie. Mi-a ajuns să te cer mai bine. Nu vreau să-l corectez. Asta nu înseamnă că sunt împotriva operațiilor estetice, să ne înțelegem. Și sunt de acord că, nu știu, dacă există vreo femeie care nu se simte în pielea ei și are impresia sau ea crede că dacă își face nasul să fie mai frumoasă, eu încurajez, fă-ți, dacă asta îți dă mai multă încredere în tine, da, dar mie îmi dă încredere în mine, uite, nasul ăsta mare. Deși am primit mult bullying pe tema asta, să știi că e tot bullying, e un online și până în momentul de față, de 10 ani de zile, de când, pentru că eu am aflat că am nasul mare când am intrat în industrie, eu până să intru în industrie nu știu că am nas mare. Că nu mi-a zis nimeni, mie mi se părea normal. Și de când am intrat în industrie, la fiecare poză postată pe Instagram, fiecare piesă pe care o lansez sau apariție la televizor, foarte mulți oameni îmi trimit mesaje răutăcioase, că uite cât anănău, că Nadia cred că o lua 10 pe bârnă, așa numai de asta, știți, de față asta nasoale sau nu. Sau bacă, mă uit, câși, bă, tot, adică tot timpul se găsește ceva. Uite, acum mă faci să mă gândesc că la mine, dacă mie mi-a spus, nu, numai Cristi îmi spune, tu faci bullying cu mine, Cristi. Cristi îmi spune că am masubor, nimeni niciodată timp de 30 de ani de zile nu mi-a spus că... Au fost niște drăguți. Da, tu nu ești drăguț. Drept pentru care trecem la a treia întrebare. Deci nu, pe naturel, forever. Foarte bine. Da. Dacă te-ar invita cineva înapoi în Africa Express... Asia a trecut, America a trecut, acum se pregătește Africa. Ai alege ca partener din nou pe Estera, știind acum ce te așteaptă acolo? Da, aș alege tot pe Esti, tot pe ea aș alege eu, pentru că, pe lângă faptul că mă cunoaște foarte bine, mă știe ca pe palma ei, este un om foarte calculat și foarte calm. Băi, da. Eu am văzut atâta... În care am găsit foarte mult sprijin și ajutor și atât de multă putere. Uite, eu n-am... Adică, mă rog, știam despre Esti, că este o femeie foarte puternică și ambițioasă, dar în Asia Express am descoperit-o și mai mult. Și Asia Express... Și așa că noi eram așa. Deci după Asia Express...
păstă disperare suntem la după alta. Și aș alege-o pe ea pentru că e la fel ca mine. Mie îmi place adrenalina foarte mult. Se arâncă cu capul înainte, nu să se gândească foarte mult. E curajoasă, da. Acolo, ce bine sună aici. Tot cu ea m-aș duce, pentru că ne cunoaștem foarte bine una pe cealaltă. Bine, am și petrecut cu ea cel mai mult timp. Deci din nou m-ai refuzat. Nu e o problemă asta. A, păi tu nu te-ai băgat pe tine în calcul. M-am gândit că te referi la membrii familiei. Da, tu cu Esti m-aș duce. Perfect. Trecem mai departe, pentru că după cum văd cei trei copii care vin, ia aud, sus la poarta raiului, așa, casă cu curte sau penthouse? Îmi doresc casă cu curte pentru că o să-mi doresc să mai iau căței la un moment dat. Acum nu, dar la un moment dat o să mai vreau și... Bun, asta e foarte important. Da. Trebuie să faci pasul ăsta. Și eu am stat la curte și știu cum e. E altă viață. Nu te deranjează nimeni, nu-ți bate nimeni țava de la calorifer, îți bat în perez, vin poliția la ușă că ascult muzică prea tare. Niciun tablou nu se pune în stânga și dreapta. Preferi să lansezi un album sau ești fan al lansării de single-uri? Îmi doresc să lansez album. Până acum, nu știu, nu s-au legat lucrurile și am lăsat doar single-uri. Dar acum, dacă mai pune în momentul ăsta, da, aș lansa un album. Dar crezi că mai merită acum să lansezi un album? Acum când... Dar eu nu stau să mă gândesc că, nu știu, îmi scot banii pe el sau merită investiția sau ceva. Eu vreau să lansez cât mai multă muzică și deodată așa. Așa că eu cred că un album m-ar ajuta foarte mult. Și îmi doresc ca în momentul în care o să lansez un album, toate piesele de pe acel album să fie noi. Adică nu vreau să iau piese vechi din trecut și să le pun. Vreau să fie toate noi. Da, și am multă muzică de livrat, așa că aș alege un album acum. Cocktail sau pălincă? Pălincă, mă, ce-a ta cocktail? Cocktail. Deci cocktail. Da. Deci pălincă, bine. Pălincă, nu cocktail. Bărbați musculoși și tatuați cu barbă mare sau slăbuți, înalți și cu mustăcioară? A doua variantă. El e, mă, ți-am zis. Da, mă, știu, da. Dar trebuie să fie... Deci, acum, deja mie... știu tot despre tine. Mă atrag bărbați înțelepți, să fie și înțelept. Pe lângă faptul că e slab, înalt și cu... N-ai pus înțelept aici. Da. Da. Nu, pe mine mă panezi. Ca tati așa, toată viața m-am visat să am un bărbat care mă să fie ca tati așa. Superstițioasă? Nu, niciodată, n-am niciun... Pe bune deloc. Ești? Bravo. Vreau o singură zici... chestie am care, mă rog, s-a și întâmplat de foarte multe ori de asta cred în ea. Mamei mei că tot timpul când cântă cu cuveauca acolo în zona în care locuiești, urmează să moară cineva. Și chiar așa s-a întâmplat tot timpul. Cum cântă? Cu cuvea? Cum? Cu cuveauca aia asta. Cu cuveaua. Cum cu cuveaua. Cum cântă cu cuveaua? Cu cuveauca. Cu cuveaua. Cum? Așa? Ăsta-i guguștucul. Ăsta-i guguștuc pe care... Cu cuveaua nu-i guguștucul. Are un sunet așa... Cum? Aparte. Așa cântă... Bă, dar... Ăsta e iepure, mă. Nu, no, să știi. Băi, am rugăminte. Până data viitoare, când ne vedem, vreau toate sunetele de păsări. De păsări. Nu, asta tot timpul s-a întâmplat. Adică să știi că de fapt când au cântat, murea câte cineva de prin. Bă, dar nu era zonă. Chestia ta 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 cântă cu cuveaua. Nu era asta? La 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 ta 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 ta. Perfect. Dar n-am din astea cu pisica neagră, te duci înapoi, nu știu câți pași, nu, dar niciodată nu. Artistul internațional cu care ți-ar plăcea să colaborezi este? Michael Bublé. Îți dai seama cât de tare ar fi Michael Bublé fi Lidia Bublé? Bă, frate, eu am aici o întrebare. Tu știi vreo piesă de la Michael Bublé? Da, știu multe. Nu știu dacă știu să le cânt așa cap-coadă, dar știu multe piese. Care e piesa ta preferată de Michael Bublé? Uite, nu știu cum se numește, dar are clipul ăla într-un supermarket unde l-a filmat el cu soția lui. Haven't met you yet. Aia, da, da. Aia haven't da, met you yet. Da. Ta-da-da. Da. Mi-e place da. Feeling good. Multe îmi plac de la da? El. Da? Vreodată ai dat un like pe vreun material al lui? Da, i-am dat și mesaj. Și nu ți-a răspuns. Nu, îți dai seama. În primul rând, nu știu dacă se ocupe el de pagina lui de Instagram. Deci vezi că eu văd toate mesajele pe care mi le trimite cineva, toate atașamentele, pentru că eu îmi verific singur adresele. Deci, Michael Bublé să-ți dea un like sau un salut, ar trebui să-ți dea. Deci, uite, una dintre colaborările care o să urmeze anul ăsta, exact așa s-a îndeplinit pentru mine, prin Instagram, pentru că artistul respectiv se ocupa personal de pagina lui de Instagram, deși n-aș fi crezut la cât este de famous și așa, și să știi că mi-a răspuns și așa s-au legat lucrurile. Oricum, e destul de tinerel. Ce? E. Yeah. Uite, tinerel.
Deci da, și eu la fel, mă ocup singură de tot ce înseamnă partea asta de online, pentru că eu vreau să știu ce părere au oamenii, ce le place, ce nu le place la mine, pentru că nu am și mai țin minte cum a început Bodyguard? Filmul Bodyguard? Mai țineți minte? Când Kevin Costner ajunge acolo și își dă seama că, de fapt, stafful lui Whitney Houston i-a ascuns niște scrisori și niște chestii. Iar atunci când ea a aflat, a fost un boom foarte mare pentru ea. Deci, practic, de fiecare dată e bine să ții tu legătura cu fanii, da, pentru că s-ar putea filtrul celei care se ocupă de Instagram, Facebook, TikTok, să zică, nu poți să iară așa ceva. Și brusc se naște o problemă. E foarte important. Da, nu, în serios, chiar este. E foarte important să fii acolo, să fii tu, să fii tu. Că degeaba se ocupă alții, că nu poate să fie nimeni ca tine. Și oamenii, de fapt, urmăresc acolo pentru că vor să vadă pe tine, pe tine, nu corect. Să vadă un om. Și apropo de social media, social media, cum se scrie, așa, așa scriem, așa zicem, instrument de promovare sau dependență? Instrument de promovare pentru mine. Să știi că eu de câte ori am fost plecat, uite, și în Astea Express și la Sunt Celebru. Deci pentru mine a fost ca o gură de aer proaspăt timpul în care eu am stat fără telefon. Știi ce mi-a lăsit? Doar că nu mai puteam să-mi aud familia și să-i văd în fiecare zi, pentru că noi vorbim zilnic pe FaceTime. Da. Și de ei sunt dependentă. Aia mi-a lipsit. Dar nu sunt dependentă de telefon. Adică eu chiar, mie îmi place să stau fără telefon. De astea sunt zile... Nu l-ai put pe masă. Eu sunt foarte așa la eu, mine. Eu țin pe masă când vin mesaje. Îmi vin mesaje. De aia îl țin pe masă. Știi, mama, nu mă intere ce e pe telefon. Eu vreau să fiu aici și să... Mie îmi place să trăiesc viața, nu să trăiesc cu... Pentru că... Am o întrebare grea. Vine o întrebare grea. Fii atentă. Da. Cea mai bună voce din România este? Nu mai este. Dar pentru mine Laura Stoica a fost. Frumos, a scos, da, frumos, bravo. Sincer. Da, s-a scos, știe, știe. Nu, sincer, adică mie îmi place de ea cel mai mult. Dar dacă vrei să zic, da, ești acolo. Ah, mi-a venit un mesaj. Alt. Uite cum îl gâdil puțin, cum vine cât un mesaj. Horia, ce frumos e. Aole, unde te-am cunoscut? Unde te-am cunoscut? La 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 la. Dau puțin mai tare și acum. Bună, Lidi! Eu sunt Estera Buble, sunt sora Lidiei, bine, ea știe deja. Și noi toți îi dorim un an 2023, hai aici încă mami. Un an 2023 binecuvântat și plin de fericire și sănătate. Îi dorim ca toate planurile ei, tot ce și-a propus până acum, să devină realitate. Amin. Toate lucrurile bune să se îndeplinească, să fii fericită și împlinită și îți doresc să ne întâlnim și mai des decât până acum. Da, tu ce spune? Spune, uite, bu! Așa, și tu, Iza? Tu cine ești? Iza. Și cine ești tu pentru mine? Iubirea vieții. Este exact, da. Ciocolată într-o cutie formată ca țigară. Așa. Și un pachet de trandafiri roșii. Wow, super, mami. Hai să pupăm pe Lidi. Te pupăm, Lidi, un an nou binecuvântat. Ce scumpii s-aia. Ah, credeam că are și pentru mine un cuvânt. Deci, Isaac, să știi că este într-adevăr iubirea vieții mele. Am o relație foarte life. Specială cu el. Eu îmi iubesc toți nepoții. Dar la Isaac e ceva, e o fărâmă mică, mică, mică. Nu știu, ceva e cu noi doi. Avem o chimie și o relație atât de specială. Și să știi că el nu zice întâmplător despre trandafirii roșii. Pentru că de când a învățat să meargă în piciorul și să scoată primele cuvinte. Isaac este crățulinul. Da, pe lângă faptul că și mie îmi spune tot mami și nu poate să aleagă între noi doi. Deci pentru el și eu și este, suntem momicile lui. De câte ori m-am dus la el sau a venit el la mine la București, mereu m-a așteptat Horia cu un trandafir roșu. Și când am fost ultima dată la el în Austria, steam așa pe pat, eram un mai eu. Stai că trebuie să-mi dau sacul jos ca să se dezbracă! Deci... Se dezbracă! Ăștia de 18 ani plecați! Rămân ăștia de 15! Și la un moment dat se uita așa pe mâinile mele că eu am niște tatuaje. Ce tatuaje ai primit? A, uite, l-am pe ăsta. Da, ce, ăla-i tatuaje? Ăsta niște... Ăsta niște... Mă rog. Ăla e... Ăsta... Ce scrie acolo? Stai că scrie ceva. Aici? Made in heaven. Made in heaven. Oh, baby. Așa?
Luna, mă rog, mai am câteva unele zile în care nu pot să arăt acum. Și el stă așa să-i turam și zice: dar tu, Lidi, păi da, pocăiți nou voi să aibă tatuaje. Doamne, și m-am dat așa la el și nu știam ce să-i răspund. Și zice: tu ce o să zică domnul? Și zic: băi, zic, Isaac, fii atent, ca să nu mai fi supărat pe mine, o să mă duc la Deva. Și ce îmi desenezi tu mie acum pe foaia asta? Asta eu aia mine o să-mi tatuez. Ce păi crezi că o desenat? O inimă. Nu. Un trandafir. Asta o desenat. Acest trandafir. Da, stai că trebuie să-l văd, că nu. Stai că trebuie să-l văd mai bine. Uite așa. Uite trandafirul ăsta. Asta e trandafir. Da. Mi-a desenat trandafirul ăsta. A, uite trandafir. Eu aici am pus și un punct de la... Că vezi că el este one line. Și am zis că dacă pun și punctul deasupra, este un I de la Isaac care se transformă într-un trandafir roșu. Așa, l-am mă personalizat puțin. Și l-am întrebat, zic: Isaac, dar iubirea mea, de ce ai desenat tu pe foaie un trandafir roșu? Și mi-a zis că eu pentru el sunt atât de frumoasă ca un trandafir roșu. De ce am rămas fără cuvinte? Nu știam ce să-i mai zic. Și mi-am făcut asta și acum este ok cu toate tatuajele mele. Da. Uite că, da, uite, asta e o chestie, o idee bună. Să facă toți copiii mei, copii, dacă vreți tatuaje, să aibă tata tatuaje, faceți câte un desen. Desenați câte ceva și da. Dar pot pentru eu? Că cineva te-a așteptat cu trandafir, eu așa te-am așteptat cu surpriză. Madre mia, desert. Un tort. Vai, de morcov sau ce? De morcov. De morcov, tu. Vai, oi. Un tort de morcovi ne așteaptă la gură, vai. Vai. Mama mia. Mama. Iisuse bun, lucrează tu. Nu pot. Vai, Horia. Deci m-ai și îndulcit, m-ai trecut prin toate stările posibile. Adică tort de morcov n-are nimic ce? N-are nimic. N-are nicio calorie? Lumesc. Vai, astea sunt calorii cu dragoste. Hai să ne îndopăm cu ele. Draga hai mea, niște cuz acolo. Pentru că ne apropiem de final. Stai să faci tu trei băieți. Trei băieți faci. Asta e una dintre puținele mele superstiții. Dacă scurgi sticla de vin în paharul respectivului, el va avea trei copii. Serios? Nu toarnă aici. Nu, asta e. Dă-i, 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 dă-i. Deci aici vor fi, nu știu, este extens deja. Dacă mai stau mult. La mulți ani, Lidia! La mulți ani, Horia! Să ai un an nou frumos! Și tu un an fain ca tine! Să rămână! Dragii mei, avem un cadou pentru Lidi. Ioi! Avem deja un cadou! Deja mi-ai făcut atâtea cadouri. Mulțumesc, iubire! Vai, îmi dai și acasă la pachet. Ăsta ți-l dau ție, așa. Dar poți, ar putea să-l deschizi pentru tata. Nu, în seara asta îl împart cu Esti. Da. Și o să depărăm amintiri. Spui că eu sunt ăla care vrea zamă de îndeva. De la domeniile cu zazau cu drag sunt acest cadou. Sunt tăieței făcuți de mami, de casă. Tăieței de casă. Îl împart cu Esti în seara asta, pentru că avem multe de povestit de bârfit așa capetele. Și o să-l împart chiar, îți mulțumesc din suflet. Eu vreau să îți spun că mi-ești dragă. Și de mie. Și mă bucur că ai un zâmbet larg și am multă încredere în tine, foarte multă încredere, văd foarte multă încredere. Dincolo de ce faci tu pentru fanii tăi, nu uita să faci ceva și pentru prieteni, iar câteodată un telefon da, e de ajuns. Aș vrea să ne vedem mai des. Și eu am făcut podcastul ăsta tocmai pentru întâlniri de genul ăsta. Pentru că altfel, dacă ne-am fi văzut la televizor, noi n-am fi putut discuta da, nimic din tot ce am n-am discutat astăzi. N-am fi timpul ăsta așa fain. Să știi că mi-a prins foarte bine mustrarea ta și m-a pus pe gânduri și o să plec și colecție învățată de aici din seara asta. Îți doresc să ai un an nou frumos. Îți mulțumesc la fel. Să ai un an nou binecuvântat pe toate planurile și exact cum spunea sora mea Dana, să ți se îndeplinească toate dorințele, nu doar ție și celor care se uită acum la noi, după planul și voia Tatălui de sus. Pentru că noi oamenii tindem și ne dorim foarte multe, însă nu întotdeauna tot ceea ce ne dorim noi pentru noi este și bine. Așa că să se îndeplinească doar cele care sunt bune pentru noi. Amin! Amin! Acum o stingem cu apă. Acum îi mulțumim și Aqua Carpatica. Mulțumim, fain! Eu, de obicei, colegii mei știu, eu mixez
Aqua Carpatica apă plată. Cu aqua, aqua con gas. Aqua Carpatica trepidantă. Pentru ce este acolo chestie... stă... E total altceva. E total altceva. Au fost pentru voi în această zi frumoasă. Hai, asta e o țară, cum e asta? Zi mai. Spun eu. Hai. La chitară Cristian Crețu din Craiova. La tobă Sergiu Berindei din Satul Mare. Da, îi spune Big Village. Și bineînțeles la pian, vioară și mișcare din bazin. A fost Marius Văduva. Totul e de la degetuțe. Mulțumesc pentru răbdare, băieți. Mulțumim frumos, copii, Andreea, Tavi, Ducu, Răzvan, care se tot plimbă în stânga și în dreapta cu Kimball. It's a roller rising. It's a gonna make a feel that. 2023 să fie un an frumos. Ne vedem săptămâna viitoare la aceeași oră. La aceleași lacrimi, adică nu lacrimi, nu. Lacrimi de fericire. De fericire. Lacrimi de iubire. Lacrimi de iubire. Să pot avea. Măi copil, îndrăgostită. Ce vreți, mă? Lucruri simple sunt de ajuns. Nu-mi doresc nimic în plus. Vreau și mâine același cer senin. Inima să-mi fie așa, așa ca un fulg în palma ta pentru mine. Tine fi prea puțin. N-ar fi, n-ar fi prea puțin. Nu caut cuvinte greu de înțeles. Ajută-mă. Nici multe motive. Ce stai așa, dragă? Ca să iubesc. Și acum vine refrenul, pregătește-te. Atenție. Orice mi se aș avea, lucruri simple voi măstra. Cer albastru eu și tu. Mie de-a ajuns doar muzica, mie de-a ajuns privirea ta. Mie-mi place orice zi care mi-ar putea zâmbi dimineața pe lângă cămașa ta. Yeah. Îmi faci tu așa cum e, cum e, când mă ce și când mă ieși și speranța, speranța că nu te vei schimba, nu te vei schimba.
Thank you. Love you. Thank you. God bless you. Yes. Mi tu. Tu. Vai, ce drăguț. Yuhu! M-am simțit atât de bine. Bravo. Doamne, deci de la bună actoră de panicată și speriată, zic, bă, vreau să mă duc și să fac altceva, să nu mai zic aceleași chestii pe care le-am zis tot timpul prin alte emisiuni, deja toată lumea știe cum am lucrat în cimitir, cum nu știu ce. Și m-ai dus în niște zone atât de frumoase și lucruri despre care n-am mai vorbit și nu m-a mai surprins nimeni de mult timp atât de multe lucruri pe mine ca tine, sincer, zic că. Deci mi-ai făcut să mă simt... Eu zic să mănânci plăcinta. Închide, nu vreau să... Acasă!